Vrei să ai dreptate sau vrei să simți conexiune? Sau vrei să simți sentimentul acesta de împreună? Pentru că s-ar putea ca aceste două lucruri să fie mutual exclusive. Sistemul meu nervos se conectează cu un alt sistem nervos și se rearanjează un pic povestea vieții mele, apropo de ce spune Raluca. Eu cred că chestia pe care o spuneai mai devreme cu trebuie să ajung eu la un anumit nivel să fie suficient de bine și apoi să intru într-o relație pregătit să găsesc sufletul pereche este perete. Așa, da, sufletul perete este bine zis. A Freudian slip. În gândirea relațională s-ar putea ca amândoi să avem dreptate, fiecare trăind în propria realitate. Lucru care știm și de la Neil Seth și de la Lisa Feldman Barrett, că e susținut de neuroștiință, nimeni nu percepe realitatea, fiecare operăm cu modelul nostru. Dacă partenerii s-au îndrăgostit cu adevărat, e pentru că amândoi sunt la fel de fucked up. Doar că modul în care exprimă asta s-ar putea să fie foarte diferit apropo de mecanismele la care făcea Raluca referire. De aceea noi spunem atât de clar că incompatibilitate este baza pentru dezvoltarea umană, nu compatibilitatea. Și vine Andreea și îmi spune: închide laptopul și hai să ne uităm la un film și... Cum să fac asta? Exact. Nu mă înțelegi, nu mă apreciezi, nu mă iubești în condițiile în care exact de asta am nevoie. Provocarea mea este să mă las îngrijită. Pentru că am chestia asta de eu pot, eu mă descurc, eu fac, eu, nimeni nu poate face mai bine decât mine lucrurile. Încă n-am învățat să mă simt suficient de în siguranță încât să mă predau, apropo de proiecția pe care am făcut-o pe tine mai devreme. Sunt atât de puține veri, de exemplu, în viața unui om. Și eu am făcut anul ăsta 43 de ani și sunt puține 43 de veri. Sper că o să fie 80, 90, 100, dar și 100 mi se par puține. Cred foarte, foarte mult în faptul că atunci când vine vorba de relațiile de cuplu, inconștientul nostru are o agendă secretă. Și agenda secretă a inconștientului s-ar putea să fie... Salutare, oameni buni! Suntem la al 7-lea episod al seriei făcută împreună cu Pagina de Psihologie. Am alături de mine doi oameni foarte speciali, Raluca Anton și Gaspar Gheorghi, alături de care o să vorbim despre relațiile ca platformă pentru vindecare, pentru dezvoltare personală și dezvoltare relațională. E un episod foarte fain pe care vă rog din inimă să-l urmăriți până la final. Vă promit că ne vom fi și distrat mult în înregistrarea lui și o să râdeți cu noi. Despre oamenii ăștia vă spun câteva lucruri pentru că nu cred că mai au niciunul nevoie de vreo prezentare. Vă spun foarte pe scurt, Raluca Anton este doctor în psihologie, autor, psihoterapeut principal, supervizor în psihoterapii cognitiv-comportamentale, terapeut și formator relațional cu formare internațională, cofondator al Academiei de Terapie Imago din România și multe, multe altele, inclusiv autoare a bestsellerului Terapie 1 la 1 cu sinele tău. Și povestea ta are sens. 20 de ani de experiență în lucru cu oamenii, fie că vorbim de terapie, de consiliere, de coaching sau de training, și un om foarte, foarte fain. La fel de fain, la fel de drag și omul căruia îi mulțumesc pentru parteneriatul pe care îl avem în realizarea sezonului ăstuia, Gaspar Gheorghi, psiholog clinician, terapeut relațional și autor, cunoscut pentru contribuțiile în promovarea sănătății relaționale, a inteligenței emoționale și a științei conexiunii umane în spațiu public din România, un om care nu cred că are nevoie de și mai mult intro, este totodată omul care a adus Pagina de Psihologie în ființă și cu ajutorul Paginii de Psihologie ați urmărit tot sezonul ăsta. Acum, ăștia sunt oamenii alături de care în episodul ăsta o să povestim despre de ce ne naștem în relație ne rănim și tot în relație ne vindecăm, despre care sunt nevoile universale ale tuturor oamenilor în relații de cuplu, de prietenie, părinte-copil și nu numai, cum arată dialogul Imago și care sunt părțile care îl compun. Vorbim despre 4 competențe relaționale de bază
care sunt utile dincolo de spațiu terapeutic sau de contextul de psihologie educațională și așa mai departe. Vorbim despre dialog, ideea de zero negativitate și vă invit să așteptați până când ne va povesti Gașpar cum arată asta, empatie, apreciere și multe altele. Vorbim despre contrastul între paradigma individuală foarte prezentă în procesele terapeutice versus paradigma relațională și de ce ar fi util să facem tranziția către ele. Și vă promit că ce e cel mai fain e la final, unde colegii, prietenii și invitații mei vor răspunde la o serie de întrebări fulger care ne-au făcut să râdem cu lacrimi, dar totodată e un spațiu în care am și văzut poate cele mai frumoase părți din noi. Vă mulțumesc că sunteți cu noi la episodul ăsta. Bine ați venit! Bine ne vedem în formula Bine de am 3. ajuns. Bine ați ajuns. Bine că ați ajuns. Suntem, deci ca să știți, inside joke de ce râdem este pentru că voi tocmai veniți de la o formare, oamenii pe care îi avem în față tocmai au terminat un curs împreună. Mulțumesc că v-ați făcut timp și pentru episod. Mulțumim Împreună că putem să fim aici. Mai avem energii în studio pe care le veți vedea mai târziu. Este ceva aici pe covor lângă noi, îl avem pe Vlad, o avem pe Alexandra, avem comunitatea Mind Architect, sperăm că și comunitatea Paginii. Oameni buni! Tema noastră în această seară, la 1+1 episoade din sezonul făcut împreună, este vindecarea în relații. O temă ușoară pentru ora 8 sau 6. Într-o oră rezolvăm. Vedem noi exact când ne ia să terminăm. Și este zicala pe care am auzit-o de multe ori la voi, cu ne naștem în relație, suntem răniți în relație și tot în relație ne vindecăm. Propun să pornim sau să repornim de aici. De ce se întâmplă asta și cum de este motoul, nu știu dacă al Imago sau al revoluției relaționale, dar zic să pornim de aici. Te las pe tine. Mulțumesc frumos! E într-adevăr un citat pe care Harville Hendrix l-a creat și care după aceea a devenit emblema terapiei relaționale Imago la nivel global. Și există în psihoterapie la ora actuală două direcții. Există paradigma individuală, care pune un accent foarte, foarte mare pe spațiul psihologic interior, pe felul în care oamenii gândesc, pe felul în care își pot gestiona mai bine emoțiile, sentimentele, trăirile. Și există această paradigmă relațională care e mult mai recentă, ca istorie și ca durată. Și această paradigmă relațională ne încurajează să regândim un pic lucrurile și să mutăm focusul de pe spațiul psihologic interior, pe spațiul dintre noi, pe tot ceea ce ține de relație, de conexiune, de apartenență. Și cei mai mulți psihoterapeuți lucrează cu acest spațiu psihologic interior, pentru că Freud a pus bazele acestei forme de lucru, însă în ultimele 4-5 decenii oamenii de specialitate au realizat că s-ar putea să nu fie suficient. Și dacă ne uităm la felul în care au evoluat lucrurile, în 2025 avem din ce în ce mai mulți psihoterapeuți, din ce în ce mai mare este deschiderea oamenilor față de terapie, de o bună bucată de vreme, inclusiv în România. Și cu toate acestea, rezultatele studiilor de specialitate ne arată că problemele de sănătate mentală sunt în continuare creștere. Asta înseamnă că e nevoie să regândim un pic lucrurile și să evidențiem poate un pic mai mult importanța relațiilor în viața noastră. Și pornind de la aceste perspective, de la aceste observații, s-a dezvoltat un întreg sistem de gândire și de intervenție, iar noi suntem doar 2 dintre terapeuții relaționali Imago din România. Comunitatea este mare, acum chiar venim, așa cum ai spus și tu, de la un curs Imago. Și aici marea provocare e să ieșim din această perspectivă a autosuficienței. Să-mi fie mie bine și în momentul în care m-am vindecat, în momentul în care nu mă mai doare nimic, în momentul în care s-au aranjat toate lucrurile, abia după aceea să intru într-o relație, pentru că atunci vei putea să găsesc sufletul sau omul potrivit. Paradigma relațională Imago vine și spune că da, are sens această perspectivă, dar s-ar putea să fie vorba despre mult mai mult decât atât. S-ar putea ca adevărata transformare, integrare să aibă loc abia în momentul în care întâlnesc pe cineva, cine exact așa cum ascultați și voi acum e prezent într-o manieră empatică, conștientă, dând dovadă de foarte multă empatie și în momentul respectiv sistemul meu nervos se conectează cu un alt sistem nervos și se
Se rearanjează un pic povestea vieții mele, apropo de ce spune Raluca în cărțile pe care le-a scris. În momentul în care am această experiență concretă de viață, nu se mai întâmplă lucrurile doar în mintea mea, doar în imaginația mea, ci efectiv sistemul meu nervos percepe că această lume poate să fie și altfel. De aceea credem atât de mult în faptul că ființa umană se naște cu capacitatea de a fi într-o relație, cu toții ne naștem, sau cei mai mulți dintre noi, într-o relație și apoi tot în relații suferim cele mai mari dezamăgiri, în momentul în care părinții nu ne pot satisface nevoile, în momentul în care parenting-ul este imperfect și nu are cum să fie altfel și apoi tot în relație reușim să redobândim acele părți pierdute, să rearanjăm acele experiențe personale, deci avem nevoie de energia relației. Tu ce părere ai, Raluca? Eu mă gândesc la faptul că toate aceste instanțe despre care de altfel am povestit și noi la curs azi, sinele acesta individual care se focalizează pe propria persoană, are nevoie de sinele ăsta relațional și de sinele care este ancorat de fapt într-o lume. Nu există un sistem nervos care să supraviețuiască sănătos în singurătate, în vid. Și mai mult decât atât, mie cel mai mult îmi place când vine vorba de relațiile noastre să ne adresăm întrebarea asta, oare de ce sunt în relațiile în care sunt? Oare de ce mă îndrăgostesc de oamenii de care mă îndrăgostesc și nu de alții? Pentru că dacă acest om de care m-am îndrăgostit este atât de special, de ce altcineva nu-l vede la fel de special precum îl văd eu? Foarte fain. Și atunci, sigur că asta mi-aduce în minte ideea asta de relații ca oglindă. Pentru că ceva din interacțiunea respectivă, ceva din spațiul acela are o profundă legătură cu mine ca individ, dar înseamnă că acela este și spațiul în care eu merită să explorez mai mult tot ce mi se întâmplă mie, pentru că acolo s-ar putea să descoper lucruri care îmi lipsesc și în același timp să descopere celălalt lucruri care îi lipsesc și împreună să ne transformăm până la urmă felul în care ne trăim viața. Și atât de frumos ceea ce ai spus, Raluca, și aș completa faptul că în viziunea noastră, și aici îndrăznesc să fiu simbiotic, să cred că e și viziunea ta, adevărata dezvoltare e de fapt o dezvoltare relațională. Și vorbim atât de mult despre dezvoltarea personală și punem atât de multă presiune pe individ, pe sistemul nostru nervos, în condițiile în care e mult mai blândă, mult mai așezată, mult mai profundă această dezvoltare relațională. Eu cred că chestia aia pe care o spuneai mai devreme cu trebuie să ajung eu la un anumit nivel, să fie suficient de bine și apoi să intru într-o relație pregătit să găsesc sufletul pereche este... Perete. Așa, da, sufletul perete este... Bine zis. A Freudian slip. Este de fapt unul dintre sufletul cele oglindă sau sufletul perete. Da, unul dintre cele mai mari mituri din psihologie. Eu ce aș vrea să vă invit e... Mie mi-a plăcut foarte mult tabelul ăsta pe care l-ați pregătit. Evident că trebuia să-mi placă un tabel. Un Excel. Da, și avem gândirea liniară, asta mai degrabă focalizată pe dezvoltarea individului, dezvoltarea personală și gândirea circulară relațional. Ca fundație pentru ce vorbim în episod. Cum arată contrastul între ele? Eu vă citesc și vă invit să dezvoltăm. Deci, prima e așa, în gândirea liniară avem ideea asta că eu am dreptate și celălalt greșește, ca și cum percepția mea e realitatea sau adevărul și al luilalt nu. În gândirea relațională s-ar putea ca amândoi să avem dreptate, fiecare trăind în propria realitate, lucru care știm și de la Anil Seth și de la Lisa Feldman Barrett, că e susținut de neuroștiință, nimeni nu percepe realitatea, fiecare operăm cu modelul nostru. Pentru oamenii care ne privesc, fie că să gândesc sau ne privesc interesați fiind de cuplu sau de relație părinte-copil sau de relație între prieteni sau între colegi, cum arată tranziția asta de la focus pe eu am dreptate, tu greșești, perspectiva mea e validă, a ta nu, la ambele la fel de legitime, amândoi s-ar putea să avem dreptate, depinde cu ce filtre te uiți. E foarte greu arată realitatea asta, că mie îmi place să am dreptate. Știu ce zici. Și de multe ori ni se pare, asta e cel mai interesant, e că și vorbim dar nu era evident, dar nu era normal, dar nu era clar. Dar trebuie să-ți spun, să-ți explic, exact. ai putut să deduci. Și aici vorbim cu doi formatori și terapeuți. Este bine să ne uităm așa la lucruri? A ne uita din perspectiva asta a adevărului și a dreptății vine ca un soi de nevoie de ancoră.
Am nevoie De de un certitudine. perete de care să mă țin, știi? De certitudine. Am nevoie să știu anumite lucruri pentru că aceste lucruri mi oferă predictibilitate, mi oferă claritate, mi oferă o iluzie a siguranței, pentru că noi credem că în momentul în care gândim la fel și simțim la fel, suntem în siguranță. Ori în momentul acesta, inclusiv studiile din psihologie socială ne arată faptul că acele comunități care au gândit la fel n-au fost neapărat cele mai sănătoase comunități. Tocmai pentru că avem nevoie să acceptăm faptul că vedem lucrurile din perspective diferite și vedem lucrurile diferit. Și avem evenimente din istorie care ne arată că acele state în care liderilor s-au convins de o anumită teorie au luat unele dintre cele mai proaste decizii strategice. Deci dacă stăm să ne uităm, analizând alte contexte, are sens de ce nu e util și nu e sănătos să gândim la fel. În momentul în care vine vorba de relații și de iubire și de o diadă, un cuplu, și trebuie să luăm anumite decizii, noi pornim de la ideea asta că da, trebuie să luăm o decizie, să rezolvăm o problemă și nu există altă variantă decât să găsim aceeași rezolvare la singura problemă sau la problema asta pe care vrem să o rezolvăm. Și pornim din start de la premisa asta că un dialog înseamnă a găsi cine are dreptate. A purta această conversație înseamnă a găsi adevărul sau corectitudinea în legătură cu problema asta. Din păcate, exact așa sau din fericire, exact așa cum ai spus și tu, există atât de multe fațete ale realității și ale adevărului și chiar zilele astea, în formarea asta noastră, mi-a plăcut foarte mult felul în care colega noastră de la Moldovan a și prezentat ideea asta de realitate abstractă și realitate percepută, cred că așa, în care a demonstrat că inclusiv realitatea asta abstractă, care ține de un obiect pe care noi îl vedem, poate fi perceput diferit, dar concretă, realitatea concretă, dar rămite realitățile astea abstracte, care țin de valori, principii. Încredere, să-mi dai atenție, să mă simt văzut, apreciat, cât de diferit se decodifică pentru fiecare dintre noi. Și cum arată tranziția asta de la cine are dreptate, dialog egal o luptă sau o tentativă de a obține validare pentru dreptatea sau adevărul uneia sau altuia, la gândirea circulară sau relațională? Cum putem să facem tranziția asta? Aici avem nevoie de educație, din punctul meu de vedere, de o educație relațională. Avem nevoie să ne cultivăm inteligența, aceasta interpersonală și tot ceea ce ține de competența relațională, pentru că, din păcate, acest bagaj de există un singur adevăr, o singură realitate, e ceva ce am adus cu noi din copilărie, nu ne-am născut așa. Familia, grădinița, școala, facultatea ne-a modelat cumva acest mod de gândire, care exista un singur adevăr. Și de cele mai multe ori cel care avea adevărul avea puterea. De aceea, în continuare, în relații, vrem să avem dreptate, vrem să avem adevăr, pentru că nu vrem să ne simțim neputincioși, neajutorați și așa mai departe. În același timp, paradigma relațională vine și spune că această gândire lineară de tip cauză-efect, dacă eu sufăr, e din cauza ta. E din cauza faptului că nu mă respecti, că nu mă apreciezi, că nu te uiți la mine, că nu mă bagi în seamă și o modalitate foarte simplistă de a interpreta lucrurile. Și am putea spune că îmi cer scuze pentru limbaj, o formă de lene cognitivă, adică e atât de ușor să împarți pe oameni în buni și răi. Și totul ține de perspectiva observatorului. Pe când vine paradigma relațională și ne spune că viața s-ar putea să fie un pic mai complexă și mai amplă decât am crezut până în momentul respectiv. Și aici ai nevoie de un efort cognitiv înainte de toate să admiți că da, ia stai puțin, din locul în care stă Paul, în momentul în care îi spui uită-te la ce vezi în fața ta, el o să vadă o serie de lucruri. Din locul în care stau eu, dacă cineva mă întreabă ce vezi în fața ta, o să văd alte lucruri. Și aici e nevoie de ceva mai multă empatie, de ceva mai multă compasiune și un termen care mie îmi place în mod deosebit, de ceva mai multă flexibilitate. Să îndrăznesc să fac această trecere de la gândirea de tip cauză-efect la gândirea circulară, care ne spune că de fapt totul este o co-creație. Dacă relația noastră funcționează suficient de bine, dacă există stabilitate, fericire, liniște, e pentru că amândoi ne-am implicat. E o co-creație. Dacă relația noastră nu funcționează suficient de bine și sunt certuri destructive, există dispreț, există critică, asta e pentru că amândoi contribuim sub o formă sau alta. Și în momentul în care relația funcționează bine, e relativ ușor de
admis că da, și celălalt face o serie de lucruri bune și eu fac o serie de lucruri bune, suntem minunați împreună. Dar în momentul în care lucrurile nu funcționează atât de bine, acolo apare această gândire de tip cauză-efect și gândire lineară. Există oameni buni și există oameni răi. Dacă relația Victime noastră și nu este agresori. bună, înseamnă că unul dintre noi e nepotrivit, unul dintre noi este agresorul, celălalt este victima și în asta cumva colapsăm în această perspectivă care e complet incompatibilă cu a avea relații mai bune. Așa că avem nevoie de educație, avem nevoie să-i oferim minții și alte interpretări și alte perspective. Avem nevoie să citim, avem nevoie să vorbim cu cei din jur și apoi avem nevoie să riscăm efectiv să practicăm ceva ce ne scoate din zona noastră de confort. Momentul în care am tendința de a spune că doar eu am dreptate și de a trage plapuma de partea mea, s-ar putea să nu fie potrivit pentru jumătatea mea de cuplu. Și pentru spațiul dintre noi. Dar momentul în care vin și spun, da, am contribuit destul de serios, amândoi am contribuit la cum stau lucrurile și amândoi facem din când în când ceva pentru a fi bine, ia să văd ce face celălalt. Eu știu ce fac ca să fie bine în relație, pentru că avem tendința cumva de a poza, de a avea această atitudine de îngeraș. Pentru că în noi există acest copil interior care vrea să fie bine. Și aici e dovada de maturitate să văd ce face bine și celălalt și să apreciez asta. Asta este gândirea relațională, aceasta este gândirea circulară, în care îmi dau seama că totul circulă. Energia și pozitivă și negativă circulă, totul este o co-creație și în această co-creație poate să înflorească sau ar putea să sucombeze o relație. Eu mă mai gândesc acum la un lucru în timp ce te ascultam, Gașpar, și anume la faptul că eu în cabinet, de când lucrez cu cupluri și sunt 10 ani aproape de când am început această formare și am început să lucrez cu cupluri, eu nu am văzut până acum niciun cuplu care să ajungă în cabinet cu o maximă dorință de a avea dreptate. Am văzut cupluri care au ajuns în cabinet deconectați. Și mie îmi place să le adresez întrebarea asta. Vrei să ai dreptate sau vrei să simți conexiune? Sau vrei să simți sentimentul acesta de împreună? Pentru că s-ar putea ca aceste două lucruri să fie mutual exclusive. Da. Și atât de important, cred, să subliniem asta mai des, ce ai spus tu, Raluca. Mi se pare că e atât de valoros să înțelegem că noi putem fi iubiți, acceptați, îmbrățișați, protejați, chiar și atunci când nu avem dreptate. Sau când avem perspective diferite asupra lucrurilor. Exact. Chiar și atunci când am greșit, când am dat-o în bară și asta, din păcate, e o experiență pe care puțin dintre noi am trăit-o în copilărie și acasă și la școală. Pentru că dacă nu dădeam răspunsurile corecte, dacă nu aveam atitudinea exemplară, nu veneau toate consecințele pozitive, veneau mai degrabă consecințele negative și avem această anxietate în noi că dacă se va adeveri că poate nu există un singur adevăr sau o singură dreptate, atunci ce se va întâmpla? O să pierdem din nou conexiunea. Eu vreau să testez cu voi două idei pe care le-am auzit, sunt curios cum le vedeți. Prima e ideea, cred că Gabor o spunea, că noi avem relațiile pe care credem că le merităm. Cum? How does this land with you? Eu aș flexibiliza un pic povestea asta în termen de... noi avem mai multe, le spunem călătorii în formare Imago și una dintre ele se numește călătoria evoluționistă și în această călătorie evoluționistă, practic, noi explicăm cum creierul nostru s-a format de-a lungul dezvoltării noastre și de-a lungul creșterii noastre, iar creierul are stocat acolo niște mecanisme cu privire la ce înseamnă iubire, ce înseamnă a primi, ce înseamnă a oferi, ce înseamnă siguranță, ce înseamnă conectare, toate aceste lucruri, toate aceste concepte pe care le întâlnim, de exemplu, în psihoterapia existențială a lui Yalom, care povestește mult despre tot ceea ce conține viața noastră. Deci, practic, noi avem aceste experiențe trăite cu privire la aceste elemente din existența noastră. Și creierul nostru s-a modelat în așa fel încât consideră că aceasta este realitatea. Iar terapia relațională Imago vine și spune că eu nu voi putea să-i ofer celuilalt, ci să-mi ofer mie altceva decât ce există deja stocat în creierul meu.
Și așa ajung să devin simbiotic, că e cuvântul pe care l-a folosit și Gaspar, l-ai folosit mai devreme, devin simbiotic cu perspectiva mea. Cred că doar ceea ce e în mintea mea e realitatea, că doar ceea ce e în mintea mea și stocat în sistemul meu nervos este ceea ce eu pot să trăiesc. Și atunci orice vine din exterior este, cel puțin pentru început, respins, pentru că este ceva ce nu cunosc. Și noi de foarte multe ori respingem binele pentru că nu-l cunoaștem și pentru că nu știm cum este să trăim în bunăstare emoțională. Și atunci asta e cumva ce cred, că având stocate aceste informații în interiorul nostru, și o să tot folosesc asta, sistemul nostru nervos, care înseamnă simțuri, gânduri, emoții, legăturile dintre toate astea, pentru mine asta este realitatea și atunci voi oferi și voi crede că pot să primesc doar ceea ce există acolo. De unde vine și respingerea a ceea ce e diferit. E diferit. Și cu componenta asta de meritat, inconștient, de exemplu, dacă ești într-o relație care nu-ți face bine, ori la birou, ori acasă, e valid să achesăm la ideea asta că sunt acolo pentru că la un nivel fiel și inconștient eu cred că merit să fiu într-un context de felul ăsta? Eu cred că sunt multe interpretări aici. Eu n-aș trage o concluzie atât de clară în legătură cu asta. Cred că există acest concept al meritatului pe care îl abordăm și noi mai degrabă în terapia individuală ca tematică. Cât mai degrabă aș privi în zona asta că nu știu cum se simte altceva și nu știu cum... Că e normalitatea mea, că e sistemul meu de referință și mi se pare că așa ar trebui să fie lucrurile, că eu doar asta am trăit. Ok. Eu sunt mare susținător al viziunii lui Gabor Mate și sunt nuanțe, într-adevăr, pe care el le evidențiază. Sunt unele lucruri în care mă diferențiez de el și văd lucrurile altfel. Și cred foarte, foarte mult în faptul că atunci când vine vorba de relațiile de cuplu, inconștientul nostru are o agendă secretă. Și agenda secretă a inconștientului s-ar putea să fie aceea de a duce la bun sfârșit copilăria noastră, în speranța în care de această dată va avea un final fericit. În speranța în care de această dată o să primim ceea ce ne-a lipsit în copilărie, ceea ce părinții, îngrijitorii, bunicii din vari motive n-au putut să ne ofere. Și de asemenea cred că inconștientul nostru știe foarte clar cine sunt oamenii care ne pot oferi ceea ce ne-a lipsit în copilărie. De aceea ne încurajează într-un mod implicit să ne îndrăgostim de persoane care sub o formă sau alta pot co-crea cu noi copilăria prin care am trecut, pe care am trăit-o, doar că în același timp, alegând astfel de oameni care seamănă sub o formă sau alta pentru sistemul nervos, apropo de ce spune Raluca, cu îngrijitorii noștri, acești oameni nu or să ne ofere ușor ceea ce noi avem nevoie să primim, pentru că dacă ne-ar oferi ușor, am avea impresia că ceva nu este în regulă. În realitatea mea, în narativa dezvoltată de sistemul meu nervos, s-ar putea că eu să fiu un om care este greu de iubit. Un om care primește greu îmbrățișare, atingere și atunci apare această componentă destul de cognitivă, ea că poate nu merit. Dar deep down, în profunzime, dincolo de vârful icebergului, dacă ne uităm în profunzime, o să vedem că acolo de fapt sunt fricile noastre, durerile noastre și nevoile noastre neîndeplinite sau visurile noastre. Și de asemenea avem această încăpățânare, i-aș spune, sau această aroganță de a crede că, da, tu ești genul de persoană față de care eu simt o atracție, tu poți să-mi oferi ceva ce eu îmi doresc foarte tare, în același timp văd că nu ai disponibilitate, dar te voi face să-mi oferi ceea ce eu am nevoie. Și dacă văd că nu merge cu vorba blândă, atunci mă voi implica în tot felul de mecanisme, de comportamente, de strategii, de bla bla bla, în care fie ridic vocea, fie te acuz, fie te ameninț, fie stârnesc gelozia și așa mai departe, adică suntem ființe atât de complexe și merită să surprindem cât mai mult din complexitatea psihicului uman cu toate aspectele sale conștiente și inconștiente. Așa că da, din punctul meu de vedere, e mult sens în ceea ce spune Gabor, doar că în același timp merită aprofundate un pic lucrurile. Eu mi-amintesc acum că ai spus povestea asta cu agenda ascunsă, un exercițiu pe care îl fac de multe ori
când găsesc spațiu în cabinet și vă invit și pe voi să vă gândiți la chestia asta, că mi se pare atât de important să învățăm să ne-și adresăm anumite întrebări după astfel de întâlniri. Iar o întrebare pe care o adresez de multe ori în cabinet, când, cum spuneam mai devreme, găsesc loc, dacă ar fi să spui care e un vis care se ascunde în spatele acestui conflict pe care îl aveți acum, oare care este visul acesta? Și este și un mod prin care poți să întorci un pic povestea și să-ți dai seama că absolut orice conflict ascunde un vis. Că niciunul dintre noi nu ne-am trezit în situația asta care ne rănește de fapt pe amândoi și care produce suferință și care ne doare, fără ca fiecare dintre noi să avem în spate o dorință mare, mare, mare. O speranță. O speranță. Da. Ceva îmi doresc să se întâmple diferit și în momentul în care reușesc să mă întorc în zona asta și să mă gândesc oare care-i visul, oare ce-mi doresc foarte tare să primesc în momentul ăsta și nu reușesc să primesc sau nu reușim împreună să construim spațiul necesar pentru ca eu să primesc asta și cum contribui eu la faptul că nu primesc lucrurile astea, dar doar că speranța aia, visul acela, de foarte multe ori iese foarte prost pe gură. Da. Și cu tot felul de mecanisme în cuvintele extrem nepotrivite. de creative, în cuvintele nepotrivite. Și cred că în modul ăsta putem înțelege un pic mai bine, Raluca, de ce unii oameni rămân în relații despre care alții ar spune că ar trebui să se încheie. Da. Adică ce rost are, nu ai deloc demnitate, nu ai deloc mândrie, te lași călcat în picioare și așa mai departe, pentru că în aceste sisteme nervoase mai există acea dorință, mai există acea speranță, mai există acel gând că da, nouă s-ar putea să ne fie bine și de regulă oamenii ies din relație în momentul în care se pierde această speranță, în momentul în care se conving ei pe ei că dorința asta nu se va materializa în această poveste. Și atunci, într-un mod relativ simplu, ne mutăm focusul pe o altă relație, pe un alt partener, pentru că acolo e speranța, acolo e mai posibil visul. Foarte fain că zici asta, că mă ajută să merg către a doua temă pe care vreau să vă supun atenției, să-mi spuneți dacă rezonați. Cred că tot Gabor spune în formare, în Compassionate Inquiry, că noi căutăm inconștient oameni care să fie cumva la același nivel de traumă cu noi. Și de ce mi-a mers natural gândul la asta ca urmare a ce ai spus e că momentul ăla când îți pierzi speranța că aici se mai poate face ceva, sunt curios cum vedeți asta în cabinet sau în rândul oamenilor care lucrați, cum să prind. Cu cât e trauma mai mare, durează mai mult și unii poate indiferent ce trăiesc nu-și dau seama, băi, nu mi-e bine aici. Cum vedeți asta? Noi în terapie relațională folosim mai rar cuvântul acesta de traumă, adică e ceva ce nu-l avem cumva în manual, însă în momentul în care vorbim despre rănile acestea și etapele de dezvoltare, într-adevăr în teoria relațională Imago noi avem această credință cum că oamenii ajung împreună fiind răniți sau suferind foarte puternic în anumite stadii de dezvoltare sau stadii de dezvoltare similare, atâta doar că au mecanisme diferite de adaptare. Noi aici avem în rândul membrilor comunității oameni care sunt probabil familiari sau fani, dar putem să dăm niște exemple de cum arată asta? Deci caut pe cineva care mă poate aduce într-un cadru de suferință ce mi-e familiar, dar care are alt mecanism. Cred că aveți multe exemple, cred că e util să le ilustrăm așa. Mie ce mi-a venit în minte și îmi place mult și această perspectivă pe care ai adus-o în discuție, Paul, e că într-o relație de cuplu, de cele mai multe ori, dacă partenerii s-au îndrăgostit cu adevărat, e pentru că amândoi sunt la fel de fucked up. Doar că modul în care exprimă asta s-ar putea să fie foarte diferit apropo de mecanismele la care făcea Raluca referire. Și despre ce vorbim când ne referim la asta? La faptul că, de exemplu, în paradigma relațională Imago, și aici sunt foarte multe paradigme, e pentru oamenii care au nevoie de un singur răspuns corect și de un adevăr absolut, e extrem de frustrant să audă că sunt atât de multe lentile, atât de multe perspective. Până la urmă, cine are dreptate? Harville Hendricks, Gabor Mate, Esther Perel, Daniel Siegel, pentru că oamenii ăștia surprind diferite aspecte ale vieții. Și acum noi vorbim cu Raluca doar despre cum se vede viața prin lentila Imago. Și lentila Imago ne spune că
sinele nostru se dezvoltă în relație și că există 4 etape foarte, foarte importante ale dezvoltării noastre în copilărie. Prima etapă este etapa de conectare sau ceea ce John Bowlby ar fi numit etapa de atașament. Și aici avem nevoie să ne simțim protejați, să fim ținuți în brațe, cineva să ne ghicească nevoile, să ne satisfacă nevoile, adică depindem foarte, foarte mult de mediu. A doua etapă foarte importantă este etapa de explorare. Dacă etapa de conectare e în perioada asta 0-2 ani, plus minus, etapa de explorare e în perioada 2-3 ani. Și aici deja mă îndrăgostesc de lume. Aici vreau să descoper lumea. Aici apare acest impuls foarte, foarte puternic de a vedea ce se află în jurul meu, de a vedea cum funcționează lucrurile, devin din ce în ce mai curios. Și aici nevoia de bază e să pot să explorez în siguranță, în așa fel încât să existe structură și să fiu protejat. Cea de-a treia etapă este etapa de identitate. Și apropo de perspectiva relațională, abia după ce am descoperit cum funcționează relațiile și am gustat un pic din lume, mă întreb cine sunt eu. Pentru că etapa de identitate vine cu această curiozitate. Ce îmi place mie, ce vreau eu, care sunt diferențele dintre mine și celălalt. Și aici vorbim de perioada 3-4 anișori. Și apoi cea de-a patra etapă este etapa de competență și putere, care vine cu mesajul că am nevoie să am o influență asupra lumii, să ofer ceva lumii, să contribui cu ceva la această lume. Și aici copilul are nevoie de foarte mult feedback pozitiv, de foarte multe laude, de foarte multă apreciere, cumva părinții să vadă potențialul de dezvoltare al copilului. Doar că ființa umană se naște într-o familie imperfectă, cu oameni imperfecți, care au propriile provocări, propriile dificultăți, propriile răni, propriile traume și așa mai departe. Drept urmare, cu toții ne vom priva copiii de anumite nevoi, apropo de această călătorie. În momentul în care părinții nu au suficient de multă disponibilitate să fie atenți la emoțiile mele, apropo de prima etapă, de etapa de conectare, sau atunci când părinții cred că oricum sunt atât de mic, sunt tabula rasa, nu o să-mi amintesc nimic, nu e nicio problemă că ei se ceartă în prezența mea, nu e nicio problemă faptul că nu mă iau în brațe, din contră, mă lasă să plâng singur în cameră pentru că oricum până la vârsta adultă o să uit toate aceste lucruri. Sigur că din punctul de vedere al memoriei explicite, ea s-ar putea să nu existe încă în această perioadă de 0-2 anișori, dar memoria implicită este acolo. Sistemul nervos învață extrem de multe lucruri și atunci sistemul nervos se adaptează, pentru că ființa umană se naște cu această capacitate de a supraviețui și de a se adapta. Și cum se adaptează? În maniera în care dacă mediul este foarte sărac în susținere, fie devine cumva absorbită de sine această persoană și merge mai departe în viață cu această tendință de n-am nevoie de nimeni, mă descurc singur, viața este mai ușoară singur, ceilalți sunt o pacoste, ceilalți sunt o problemă, cumva evit relațiile. Despre noi doi vorbește acum, Paul. Nu-i așa? Da, Nu-i așa? am simțit că... Și există și cealaltă perspectivă în care energia psihică mai degrabă devine una de maximizare și persoana se agață de ceilalți. În momentul în care, pot să te iau de mână, am prins-o de mână pe mama. Crezi că amândouă eu? Pe amândouă. Ăsta a fost momentul tău de maximizare. În momentul în care am prins-o de mână pe mama, pentru că nu știu ce se va întâmpla data viitoare și atât de plăcută mâna ei, e caldă, viața este mult mai ușoară în momentul în care o prind de mână, îmi e greu să-i dau drumul. Și mi-e greu să-i dau drumul pentru că ce am învățat deja în acești primi 2 ani de viață e că uneori când îmi e greu, mama e acolo, alteori când îmi e greu, mama nu e acolo din vari motive și nu vreau să mai risc. Și atunci, acesta este cumva un exemplu de rană relațională, provocare relațională cu care vin de acasă. Și de regulă atracția se întâmplă între parteneri care sunt lezați în aceeași etapă a dezvoltării. Noi am vorbit despre cele 4 etape ale dezvoltării, dar am exemplificat doar o singură etapă. Și atunci e partenerul care minimizează energia și care devine evitant din punct de vedere relațional și e partenerul care maximizează energia, care se agață de celălalt. Și cei doi se vor îndrăgosti. Și de ce? Pentru că, din nou, perspectiva relațională Imago ne spune că natura
universul, cosmosul. Paradigma relațională Imago are și această viziune împrumutată din fizica cuantică, care punctează lucruri care s-ar putea să fie un pic greu de digerat pentru cineva cine n-a citit deloc fizică cuantică. Și anume, Harville Hendrix spune că natura a considerat sau universul că e mult mai util să pună doi oameni incompatibili la oaltă ca să se vindece reciproc, să se transforme reciproc, decât să folosim energia pentru un singur individ. Așa că tu te vei simți atras de o persoană care maximizează energia și care se agață de tine și s-ar putea, dacă tu ești minimizatorul, să fie extrem de interesant, atrăgător pentru o persoană care de regulă se agață, dar nu a învățat această autosuficiență, această capacitate de a sta cu trăirile mele. Și atunci amândoi sunt realizați în aceeași etapă și amândoi au nevoie de celălalt ca să învețe o serie de lucruri. Cel care se agață are nevoie să învețe să se distanțeze un pic, să respire un pic mai des, să se autoregleze, iar cel care este distant are nevoie să se apropie un pic mai mult, să folosească coreglarea, să se deschidă un pic mai mult, să se vulnerabilizeze un pic mai mult. Deci la asta ne referim atunci când vine vorba de faptul că suntem la fel de lezați, doar că adaptările noastre, cum spunea și Raluca, sunt diferite. De aici ideea asta cum mi-am găsit jumătatea. La propriu, într-un fel. La propriu, într-un fel, da. Mi-am găsit jumătatea, am găsit lucrurile pe care eu nu le aveam și ideea aici este și mie asta îmi place foarte mult în terapia relațională Imago, mai ales că eu vin dintr-o formare, amândoi de fapt venim dintr-o formare, poate tu mai puțin, dar eu vin dintr-o formare puternic individuală, adică este despre și cauze, efect, big time. Lucrurile foarte, să fie foarte clar, concret, organizat, lucru care a avut atât de mult sens pentru mine și structura mea, apropo de ce povestea și Gașpar mai... control, știm unde și lucrăm. Pentru mine fascinant a fost să văd în formarea asta, în terapie relațională Imago, cum, sigur, este foarte mult despre cuplu, despre relație, despre partener, despre spațiu, însă cât de mare este transformarea fiecăruia dintre cei doi în parte, pentru că învață să interacționeze diferit unul cu celălalt. Și asta mi se pare fascinant în terapia relațională, cum nu este doar despre schimbarea relației, ci în momentul în care se schimbă dinamica asta în relație, lumea interioară a fiecăruia se schimbă. Și în momentul în care eu îmi dau seama că contribui într-un anumit fel prin mecanismele mele la relația asta și sunt conștientă de asta și învăț anumite lucruri noi, învăț lucruri noi despre mine și asta mi îmbogățește lumea interioară. Și în momentul în care... expandează perspectiva asupra realității. Da, și atunci nu este doar despre relație și bunăstarea relațională, este și despre bunăstarea interioară și despre cât de multe laturi și fațete pot să descoper și despre mine. Mie mi-ar plăcea mult să dați niște exemple și din celelalte 3 etape, chit că sunt așa rapide. Vreau să testez cu voi dacă exemplul ăsta e relevant. Vorbesc despre un prieten, să zicem că vorbim despre cineva care a învățat, nu știu, că nu merită decât dacă face, nu știu unde intră între astea, am povestit după, că e relevant dacă poate, dacă rezolvă, multă energie dusă în acțiune, mai puțin în a fi, în prezență și implicit, probabil în virtutea ce ne-ați povestit până acum, persoana asta o să se simtă atrasă mai degrabă de cineva care e foarte confortabil să fie. Doar să fie. Sau doar să fie. Nu trebuie să facă, mai în confort cu relaxarea. Asta e visul tău ascuns, așa? Zic și eu, din prieten, nu. Și în dinamică cu persoana asta, presupunând că ce e atrăgător la început și devine enervant mai târziu, pentru că tu nu faci nimic, mai faci tu ceva, fac singur și așa mai departe, zic tot așa, prietenul ăsta așa îmi descrie, în timp dacă rezistă relația, respectiv cei doi în ea, ajung să se flexibilizeze unul pe celălalt la perspectiva elaltă. Adică ăsta care nu mai face, mai învață să și stea și că nu e în pericol, nu i se întâmplă nimic rău când stă. Cel care e în confort cu a fi, a sta, a nu fi productiv, învață că poate să fie și interesant să inițieze sau să facă. Ăsta e dansul. Știi ce e interesant apropo de povestea asta? Că de fapt în momentele în care ne așezăm noi așa pe canapea și ne spunem ce mi-ar plăcea să pot și eu să, absolut orice, de cele mai multe ori ceea ce visăm pentru noi este ceva ce deja celălalt face. Și dacă luăm pe stadiile astea de dezvoltare, dacă e ok, Gașpar, să iau pe exemplele,
Dacă luăm pe stadiile astea de dezvoltare, ne imaginăm acum, da? În stadiul acesta de atașament vorbim despre perioada în care amândoi ne-am simțit singuri, am simțit singurătate, nu e nimeni acolo, ne imaginăm că am avut acest plâns nealinat, n-a venit nimeni să ne ia în brațe. Unul dintre noi a învățat, nu-i nicio problemă, mă descurc singur, îmi înghit acest plâns. Celălalt poate că a învățat să plângă și mai tare. Pentru că a văzut că probabil în momentul în care plânge foarte tare, la un moment dat cineva se sesizează sau măcar speră că se sesizează. Dacă mergem mai departe în etapa de explorare, aici, cum spunea Gaspar mai devreme, e momentul în care ne întoarcem către lume și învățăm cum este lumea, iar în acel moment este foarte mult despre câtă libertate simțim să avem în lume și explorarea asta este despre explorarea propriului corp, a emoțiilor, a comportamentelor și a relațiilor, adică a identității, deja începem să explorăm lumea. Și atunci unii dintre noi poate am primit mesajul că lumea e un loc periculos, sau amândoi am primit mesajul că lumea e un loc periculos, că trebuie să te protejezi și atunci unul stăm deoparte și zicem, uite, eu nu mă știu cu lucrurile astea care țin de lume și atunci mai bine nu explorăm aici cât e pătrățelul nostru, cât e... În același timp, un alt sistem nervos, în aceeași poveste, a zis, lumea e un loc periculos. Eu trebuie să explorez, să testez, să văd dacă lumea e un loc, dacă e un loc periculos. Și apare această libertate de explorare. La același mesaj. La același mesaj poate să înceapă să existe același... Și aici iară unul ar fi pe minimizare, eu nu este pătrățelul meu, stau la mine aici în cutiuță, și celălalt pe maximizare, da, e periculos, ia-ți vedem. Sau mergem în alt context. Acum știi, apropo de ce spunea Gaspar mai devreme, sunt atât de multe variante ale acestei povești, da? De dragul exemplului punem niște căsuțe aici. Eu vin dintr-un context în care toată partea asta de explorare a fost bazată pe reguli. Lucrurile trebuie să fie într-un anumit fel, explorezi într-un anumit fel, te comporți într-un anumit fel, arăți într-un anumit fel, vorbești într-un anumit fel, interacțiunea cu mediul este într-un anumit fel. De dragul exemplului am exagerat un pic. Bineînțeles că mă simt atras de cineva care nu are limite la explorare și în momentul în care explorează lumea o face cu creativitate, o face cu entuziasm, o face fără un ghidaj și fără o hartă și zice, uite, ce fain că am ajuns în orașul ăsta, hai să vedem cum este el altfel decât pe unde ne trimite harta. Și asta mie îmi creează destul de mult disconfort, că eu vreau să mă duc după hartă, adică am niște obiective, am venit aici pentru un scop. Nu am venit aici să ne plimbăm aiurea prin oraș. Lăsați un comentariu, câți dintre voi vă regăsiți în fiecare dintre exemplele astea, da, vedem și dacă oamenii care sunt cu noi live. Mergem mai departe, apropo de identitate. Cineva care are o imagine foarte clară de sine. Okay. Și asta vine, de exemplu, în ceea ce mă privește pe mine, vine tot pe aceste mesaje care țin de cum trebuie să fii și cum este lumea, care sunt rigorile, cum trebuie să te comporți. Și atunci am dezvoltat o imagine foarte clară despre mine. Eu sunt un om integru, competent și așa mai departe. Iar când vorbim despre cineva care poate a primit aceste mesaje foarte clare, dar s-a îndreptat mai mult în zona asta de creativitate pe explorarea de mai devreme, poate că se dezvoltă o identitate difuză. Nu știu cine sunt eu, de fapt. Oare eu sunt aceste norme, eu sunt aceste reguli. Și în exemplu ăsta, persoana care are o identitate foarte coagulată, cristalizată, simte atracție față de cineva care... Da, de cele mai multe ori. Tot pentru prieteni. Pentru că această identitate uneori poate duce la o rigiditate, poate duce la o atitudine critică, la o atitudine foarte fermă. Și pentru că energia psihică se duce constant în direcția dezvoltării și a transformării, o să mă încurajeze această energie să mă apropii de o persoană care este exact așa cum a spus Raluca, poate fără prea multe granițe, poate mult mai flexibilă, mult mai fluidă, exact, foarte, foarte bine punctat. Pentru că acolo este potențialul de dezvoltare. De aceea noi spunem atât de clar că incompatibilitatea este baza pentru dezvoltarea umană, nu compatibilitatea. Da. Și uite, apropo de partea asta de explorare, cred că foarte tare se vede asta și când vine vorba de intimitate și sexualitate. Cât de liber mă simt, cât de confortabil mă simt în relație cu corpul meu, în relație cu explorarea, în relație cu
a ne da voie să simțim lucruri și nu neapărat să fie totul foarte clar și foarte rigid. Și apoi avem partea de competență, Așa. care vine cu, ce spunea și Gașpar mai devreme, am nevoie să mă simt puternic. Și acum, sigur că în momentul în care identitatea este una foarte bine definită, am această iluzie a faptului că am putere, că eu știu, că eu cunosc. De cele mai multe ori, persoanele care au aceste credințe cu privire la cum este lumea, eu am dreptate, eu dețin adevărul, așa stau lucrurile, așa este corect, cel mai probabil se îndrăgostesc de persoane care de multe ori s-ar putea să simtă în unele contexte faptul că Habar n-am cum nu știu cum lucrurile, sunt zi-mi lucrurile, nu am o imagine clară asupra vieții, nu pot să-mi organizez, de exemplu, comportamentul suficient de bine sau să am o strategie cu privire la propria viață, să simt poate mai multă neputință. Ce vreau să subliniez aici este că niciunul dintre sunt capete de spectru, nu sunt bune sau rele, ci sunt doar modalități diferite de a face față unei realități. Nu, faptul Și că ele au servit cândva. au servit cândva Și modalități diferite de a face față durerii și suferinței. De fapt, Da. despre asta e vorba. Și dacă ne întoarcem un pic la exemplu pe care l-ai dat, Paul, cu eu, care sunt atât de competent, atât de descurcăreț și e cealaltă persoană, jumătatea mea de cuplu care funcționează atât de diferit, s-ar putea ca aici leziunea să fi fost exact în etapa asta despre care a vorbit acum Raluca, în etapa de competență și putere. Care în ce interval de vârstă e orientat? 4-6 ani. 4-6 ani. Este exact acea perioadă în care am avea nevoie de feedback pozitiv, dar din păcate și la grădiniță și în familie primim mai degrabă feedback negativ. Ce e cu desenul ăsta? Nu ai făcut exercițiile suficient de bine, exercițiile fizice, nu mănânci încă suficient de frumos și atunci energia psihică iar se adaptează și sunt cele două extreme. E varianta în care cred despre mine că trebuie să fiu perfect și că lumea asta mă poate accepta doar dacă sunt perfect și doar dacă fac lucrurile la nivel de excelență. Și atunci eu s-ar putea să devin un partener destul de competitiv, destul de perfecționist și foarte intolerant la greșeală. Cealaltă extremă este varianta în care energia psihică se duce mai degrabă către un soi de pasivitate și manipulare. Curiozitate aici, varianta asta a doua se întâmplă în contextul în care n-a mers prima, adică într-un context în care eu m-am prins că oricât m-aș strădui și dacă sunt perfect, tot mi-o iau. S-ar putea să fie și asta o ipoteză sau o explicație. Și în același timp nu avem studii atât de amănunțit făcute încât să spunem că da, de fiecare dată așa se întâmplă. Și aici aș mai aduce în discuție și acest aspect al incertitudinii. Uneori lucrurile se întâmplă pentru că se întâmplă. Nu avem răspunsuri atât de clare oricât de mult ne-am dori. Însă partea interesantă este următoarea. Dacă eu sunt genul de partener rigid și competitiv, mă voi îndrăgosti de o persoană care îmi va spune da, ești cel mai minunat om din lume, femeia cu răspunsurile cele mai inteligente, te descurci atât de bine și așa mai departe. Nu-i așa? Ai nevoie să auzi asta cât mai des. Doar că la un moment dat celălalt o să vezi că nu e atât de competent pe cât ești tu. Și că celălalt parcă nu se pricepe atât de bine la ariile tale de competență și ăla o să fie momentul în care o să te frustreze foarte tare, pentru că o să-ți dai seama că celălalt nu e identic cu tine. O să-ți dai seama că celălalt poate preferă uneori scurtăturile. De ce să depun atât de mult efort să înțeleg felul în care funcționează creierul uman în condițiile în care există specialiști pentru asta? Așa că nu mai bine mergem și facem sex, nu mai bine mergem și cheltuim bani, nu mai bine ne bucurăm de viață și așa mai departe, adică de ce să depun atât de mult efort? Și în momentul în care celălalt mă invită să fac asta, pentru mine o să fie frustrant. Pentru că eu ce am învățat în mica copilărie e că dacă nu sunt cel mai bun și nu dau răspunsurile cele mai bune, nu am dreptul la fericire, la vacanță, la un somn odihnitor și așa mai departe. Și aici e nevoie să mă deschid la minte și să mă întreb din nou și din nou ce pot învăța de la celălalt, nu cum ar trebui să-l schimb pe celălalt. Aici e marea capcană atunci când vin oamenii la terapie de cuplu. Vin cu speranța că vor avea un aliat în terapeut și o să-și transforme partenerul în visul, dezideratul, idealul și așa mai departe și asta este păcăleala. Da, am o întrebare de finețe acum, opinia mea, și anume, ce pot învăța de la celălalt? Până la ce punct? Că înțeleg că utilitatea învățării e flexibilizarea, să învățăm unul de la celălalt ca fiecare dintre noi din ce spațiu venim, să pătrundem mai mult și în spațiul celuilalt.
Întrebarea mea e până la ce punct și din perspectiva faptului că temperamentul meu, personalitatea mea s-ar putea să vină cu niște limite. Și eu să pot să duc o doză mai mare de lipsă de control sau de lipsă de claritate, dar până la un punct de la care încolo, oricât m-aș strădui, să simt că îmi face rău. Și Cum din te nou, prinzi? din nou răspunsul e poate da, poate nu. E o chestiune pe care nu cred că o poate spune cineva din exterior. Sunt curios din practica voastră cum se vede. Exact din practică vine răspunsul. Terapeutul nu e Nostradamus, nu ghicește în stele și spune ce se va întâmpla. Cred că depinde atât de mult de ce fac partenerii de cuplu împreună. Pentru că dacă apare din start această idee în mintea mea că până la un punct mă pot dezvolta, s-ar putea ca acest gând să mă limiteze. S-ar putea ca acest gând să se bazeze din nou pe o strategie a minții mele de a controla lucrurile. Și exact ăsta este secretul, să îndrăznesc să exist în această lume și altfel, nu prin control. Întrebarea mea, știi unde merge? Că aici sunt curios. Eu am văzut și reversul întâmplându-se. Sentimentul ăsta că oricine poate fi orice, oricine poate fi oricum. Și tentativa oamenilor, inclusiv în mediul business văd asta foarte mult, în care în rolul tău e nevoie să fii și cel mai bun, nu știu, programator, expert tehnic, să fii brici la soluții, dar să fii super empatic și să vorbești frumos cu toți colegii și să fii mereu prezent și cald și calm. Din unghiurile pe care le înțeleg eu, dacă mă gândesc, nu știu, la PCM ca teorie de personalitate sau Big Five sau altele, înțeleg că noi avem totuși și niște înclinații și chiar cu Daniel Siegel vorbeam că energiile alea temperamentale, agency, bonding și certainty sunt înnăscute, chiar dacă nu genetice, totuși înnăscute. Și aici cumva e curiozitatea mea pentru un om care e într-o relație de orice fel ar fi ea și care acceptă că trebuie să devină permeabil și flexibil în interacțiune cu partenerul pentru că o să-l crească sau pentru că o să-i crească asta. Cum poți să faci asta într-o manieră în care rămâi totuși conectat și la identitatea ta, poate la partea din ea care e nucleu, care nu se va schimba sau... Nu știu dacă reușit eu să formulez ideala asta, dar eu văd ca doi pole așa. Flexibilitate completă, rigiditate completă. Dar nu există și un spectru între ele. Și un flexibilitate completă și rigiditate completă. Există doar tendința de a fi mai flexibil și în unele situații poate și mai flexibil și tendința de a fi rigid și în alte situații și mai rigid. Și în momentul în care, uite, asta mi se pare că e reversul medaliei la atât de multă dezvoltare personală de această dată. Faptul că cred că știu cum este identitatea mea și sinele meu. Și mi se pare că sunt doar povești pe care ni le repetăm din nou și din nou și aceste povești odată repetate cumva ne fac să ne simțim în siguranță. Okay. Și în momentul în care îndrăznesc să spun că da, e doar o perspectivă, cred că asta e ceea ce știu despre mine până acum și sunt curios să văd ce o să mai descoper despre mine de aici încolo. Și nu știu cât timp o să călătoresc din punct de vedere profesional împreună cu Raluca. Noi avem o relație profesională de care eu sunt foarte încântat și mulțumit și învăț atât de multe lucruri de la Raluca. Transformările se pot produce și în relația de cuplu, dar și în relațiile profesionale. Și în momentul în care vine mintea și îmi spune că s-ar putea să te dezvolți în relația cu Raluca doar până în acest punct. S-ar putea ca asta să fie o formă inconștientă de a mă limita. Dar în momentul în care vine mintea și îmi spune că nu știm exact, s-ar putea ca, uite, sunt lucruri care îmi plac la Raluca foarte tare, sunt lucruri care mă irită la Raluca foarte tare. Și în momentul în care vine vorba despre lucrurile care îmi plac, astea sunt lucrurile care mă fac să mă simt în siguranță. În momentul în care vine vorba despre lucrurile care mă irită, acestea sunt lucrurile care cumva creează un disconfort și exact aceste lucruri care mă irită îmi indică mie faptul că acolo mai este loc de creștere. Și în momentul în care spun că eu așa m-am născut, ăsta este temperamentul meu, aceasta este personalitatea mea, eu nu o să fiu niciodată exact așa cum era Luca, are sens, e o perspectivă, dar e și o modalitate de a rămâne în zona mea de confort și de a nu mai duce suficient de multă energie și de a nu mai munci suficient de mult în direcția asta.
De aceea vine fizica cuantică și ne spune că s-ar putea ca totul să fie posibil. Probabilitatea e mică, într-adevăr, dar totul e posibil. De aceea mie mi se pare un pic periculos și vreau să cred că aici în comunitatea Mind Architect s-a vorbit despre atât de multe lucruri când ne agățăm de anumite concepte și interpretăm realitatea doar prin acele concepte, că e temperament, că e, nu știu, orice nuanță care îi împarte pe oameni în categorii. Până și noi când vorbim despre maximizare și minimizare, e o chestiune periculoasă. Doar că avem nevoie totuși de aceste categorii ca mintea să se poată orienta un pic. Are sens? Foarte mult, da, da. Și ce a ajuns la tine? Adică care e partea din răspuns care ți-a atins inima, de exemplu? Ideea asta că e o formă de limitare să te uiți la ele în termen de da și nu se poate, nu se poate, se poate 80%, nu se poate 20%. Rămân conectat și la ideea asta că e util să fii atent și la cum te simți în corpul tău. Mi se pare că corpul e un mijloc de a primi feedback foarte bun. Eu având un istoric relațional, de ce întreb asta, în care am încercat să devin ceva ce simțeam corporal că eu nu pot să fiu, dar mintea mi-a spus, trebuie să te străduiești, continuă, nu se poate altfel. Și cumva eu venind din partea asta la altă în care n-am ascultat ce am simțit fizic și am făcut ce mi-a zis capul, de acolo a venit întrebarea. Ce rămâne cu mine e să nu ne uităm în cutii, categorii, chit că ajută la orientare și o structură psihică ca a mea, care are o afinitate față de metode, metodologii, pași, structuri, are tendința asta și asta e foarte valoros să văd că inclusiv felul în care funcționează mintea mea mă face să caut 80-20, 70-30. Asta. Da. Ce vreau și sunt curios și de perspectiva Raluca e dacă e util în călătoriile de care vorbiți în metodologie să rămâi ancorat la feedback-ul pe care ți-l dă corpul, nivelul tău de energie, în ce-ți face bine și ce nu-ți face bine. Că pentru mine a fost revelator să văd diferența asta între ce are sens în cap și ce simt fizică, mai vreau, e bine, e liniște, e cald, e moale versus e încordare, e frig, pleacă energia. Și poți să ne spui și ce te enervează. Ce mai enervează? Am și uitat acum, stai că mi-ai dat o temă. Iar eu voiam să spun cât de mult îmi place în momentul în care îți dai timp înainte de a răspunde. E ceva ce din nou îmi propun să învăț de la tine. Să mă așez un pic înainte de a răspunde. Enzo că că mă irită și acum mi-a dat o apreciere ca să mă liniștesc pe sistem nervos. Eu mă gândeam aici la un lucru și poate că o să complic povestea, dar hai să give it a try. Spuneai mai devreme că oare până unde pot să transform lucrurile astfel încât să nu simt că renunț la nucleul meu. Oare bine am înțeles? Da. Sau că renunț la nucleul meu? Asta era? Nici n-am eu o formulare atât de precisă, e mai mult o imagine pe care o am sau un feeling ăsta în care e ancorat în experiența mea, ăsta în care încerc să acomodez ce vine din mediu, ce vine din relație, ce nevoi sunt în jurul meu. În capul meu operez cu o convingere, de exemplu, nu se pot relații fără muncă, nu se poate fără multă muncă sau fără mult efort. Asta eu confirm. No. Și ajung în punctul despre care noi în privat am mai vorbit, în care eu am sentimentul că eu nu mai sunt eu și mi-e rău fizic, mă simt obosit constant încercând să acomodez niște nevoi pe care le înțeleg a fi ale relației. Ca relația să funcționeze, eu trebuie să sacrific niște părți din mine care simt că sunt nucleu, nu sunt nice to have, nu sunt eu aș vrea o omletă, tu vrei, nu știu, ou poșat, ok. Eu aș vrea mai multă explorare, tu ai vrea mai puțină. Eu zic da, cu sentimentul că dacă nu zic da, nu se poate să continue relația și eu aș vrea să continue relația și mă trezesc peste ceva timp că am zis da mult prea mult și că eu nu mai știu cine sunt. Ca și cum mai apare acest sentiment de că m-am trădat pe mine însumi pentru a cu putea mintea și cu cuvintele de acum poate că da. Eu simțeam asta fizic, simțeam cumva ca o formă de oboseală fizică în care corpul meu trăgea într-o direcție care simțeam că mă energizează. Simțeam că din relație e nevoie să fac altceva și era ca un sentiment de oboseală, efectiv, că pleacă energia și că apare oboseala. Așa, dacă e să o descriu kinestezic, așa am simțit-o eu.
Și văd asta nu doar în relația mea, ci și dacă mă uit, de exemplu, la dinamica părinților mei. Unul e foarte ancorat în nevoia de certitudine, putere, claritate, e cum zic eu, orice om care nu e de părere cu mine mă enervează, ălălalt a devenit foarte accommodating. Nu numai că era de la început cu înclinația asta, a devenit și mai. Și ai descris un cuplu tipic. Asta e și nevoia mea, poate tot din spațiu de certitudine, cum îi ajut pe oameni care acceptă, băi, relațiile sunt despre efort, sunt despre flexibilitate, învățăm unul de la celălalt, e o dinamică circulară, nu cauză-efect, nu dacă fac asta e bine, dacă fac asta e rău. Dar cum poți să rămâi în dinamica asta circulară conectat și la busola ta interioară? Cred că e cel mai bun fel în care poți să pun întrebarea asta. Cum mai știi și ce spune nucleul tău, busola ta interioară? Pot să-mi dau seama că de multe ori atunci când investim în relațiile noastre, simțim că pierdem părți din noi sau că ne pierdem pe noi în unele momente. Și fără să ne dăm seama. Și fără să ne dăm seama. Și asta e unul dintre lucrurile pe care de multe ori le auzim și în terapie de cuplu, când spun cuplurile că dacă fac toate lucrurile astea pe care le vrea ea sau le vrea ea, asta înseamnă că mă pierd pe mine sau înseamnă că mă trădez pe mine. Și îmi dau seama că asta poate să fie o frică, mai ales dacă o puternică suferință este în etapa de identitate, în care eu am muncit atât de mulți ani să mă definesc pe mine ca individ. Și am muncit atât de mulți ani să-mi construiesc această imagine de sine și nu mă refer neapărat în relație cu ceilalți, ci în relație cu mine, cine sunt eu. Și în momentul în care încep să fac lucruri pe care și le dorește celălalt, simt că trădez de fapt această muncă enormă pe care eu am făcut-o în relație cu mine, înspre care eu am dezvoltat o loialitate. Adică dacă m-am chinuit, m-am atașat atâția ani și am luptat, nu m-am chinuit, sună rău, dar m-am luptat atâția ani să-mi dezvolt imaginea asta de sine și identitatea asta, în momentul în care încep să îmi dau seama că tu vrei lucruri tot mai multe, eu nu stau să mă gândesc oare cum contribui eu la faptul că tu nu ai lucrurile pe care ți le dorești, ci încep să simt că eu mă trădez pe mine pentru că apare loialitatea. Mai trebuie să-ți dau când s-ar putea ca, de fapt, mesajul din spațiul relațional să fie altul. Nu știu care e, dar s-ar putea ca mesajul să fie altul. Dacă am avea și partea cealaltă, partenera în povestea asta, am putea să descoperim care e ce se întâmplă în spațiu. Pentru că noi în terapie relațională noi lucrăm cu relația, nu cu partenerii. Dar pentru că te avem doar pe tine aici, așa. Atunci pot să-mi imaginez, și e doar în mintea mea, nu știu dacă asta e realitatea, dar pot să-mi imaginez că această loialitate față de identitate se simte în relația de cuplu. Și pot să-mi imaginez că muncind atât de mult la asta în viața profesională, noi nu avem alt creier în viața personală, îl ducem cu noi și acolo. Și atunci este această flexibilitate despre care spunea Gașpar mai devreme, că aici mi-am construit această identitate. Oare cum s-ar simți pentru mine să mă și predau cu ghilimele și să simt că am loc să mă predau în relația asta și că a mă preda înseamnă în același timp că mă și prinde cineva. Că mă și ține, că e cineva acolo care e în spatele meu și zice eu sunt aici, așa cum ești tu. Și aici disconfortul care cred că duce la creștere și vă întreb dacă e așa, este să ai disponibilitatea să faci cel mai inconfortabil lucru, care pentru speța asta este să te predai. Da. De exemplu, da. În speța pe care o Pentru vorbim. că s-ar putea ca pentru noi trei cel mai provocator lucru să fie acela de a ne preda, de a ne abandona, pentru că poate undeva în istoria noastră sistemul nostru nervos a învățat că doar pe propriile picioare te poți baza și nu există cineva cine să te țină în brațe. Dar există poate jumătățile noastre de cuplu care au învățat altceva și anume care se predau atât de ușor și care se mulează atât de ușor în funcție de perspectiva noastră până la un punct. Și apoi mai e și acest aspect care, din punctul meu de vedere, e atât de provocator când spun că asta e imaginea pe care o am despre mine. Aceasta este busola. Ce sunt toate astea? Sunt niște concepte, nu? Niște păreri, niște perspective pe care mi le-am format. Sau lucruri pe care le cred despre mine. Și am nevoie să le cred despre mine pentru că altfel mi-e teamă că îmi pierd identitatea. Și în momentul în care îmi pierd identitatea, ce se întâmplă? M-am prăbușit. În momentul respectiv nu mai există viitor, mai ales pentru aceia dintre noi care nu avem implicit această credință că dacă eu voi cădea acum, cineva o să mă susțină.
Da, și îmi pierd puterea. Și atunci evident că în momentul în care vine cineva și mă încurajează să mă flexibilizez mult și așa mai departe, o să mă simt stors de energie. Și faptul că mă simt stors de energie cumva se potrivește cu această credință a mea că pentru relații trebuie să depui mult efort. Și așa e. Dar nu e suficient să depui mult efort. Ce Pentru bine. că în relații e nevoie și de plăcere, e nevoie și de fun, e nevoie și de distracție. Așa că în momentul în care depun foarte mult efort și totuși eu percep că sunt slăit de puteri, asta înseamnă că nu mai există viitor. Pentru că ce ar urma să mai fac? Nu mai am energie, nu mai am vitalitate decât să mor, exact. Și atunci putem înțelege de ce o astfel de poveste aici se încheie. Cine ar avea dreptul să vină din exterior să spună nu, aici lucrurile ar trebui continuate? Nici vorbă, în paradigma relațională nu există așa ceva. În paradigma relațională încercăm să căutăm sensul de fiecare dată și să admitem că fiecare își trăiește viața așa cum poate cel mai bine. Și poate dintr-o altă perspectivă, într-un alt moment al vieții mele, într-o altă relație, pentru că nu e așa, nu într-o singură relație ne vindecăm sau ne transformăm. Universul e generos, avem acces la atât de multe relații, personale, profesionale, personale mai multe. Într-o altă relație, în momentul în care îmi dau seama din nou că parcă mă simt slăit de energie, conștientizez că am depus efort, poate că vine mintea și o să-mi spună stai puțin, e nevoie și de fun. I-am auzit pe cei trei inteligenți, deștepți, povestind într-o seară de vineri despre faptul că e nevoie și de plăcere. Și poate jumătatea mea de cuplu stă suficient de bine la capitolul a stârni plăcere. Iar pentru mine personal, nu știu cum sunteți voi, dar în perioadele dificile și complicate, mie de orice mi-arde, dar nu de plăcere. În perioadele dificile și complicate, această busolă interioară a mea despre care vorbeai îmi spune trebuie să muncești și mai mult, trebuie să faci și mai mult, nu e suficient, nu e îndeajuns și așa mai departe. Și vine Andreea și îmi spune închide laptopul și hai să ne uităm la un film și cum să fac asta? Exact. Nu mă înțelegi, nu mă apreciezi, nu mă iubești în condițiile în care exact de asta am nevoie. Să închid fututul de laptop și să merg să mă așez pe canapea lângă ea, pentru că în momentul în care sunt pe canapea lângă ea, am tendința de a mă apropia de ea sau ea mă atinge și deja sistemul meu nervos un pic se relaxează. La fel ca orice cuplu și noi avem rutinele noastre, de care atât de greu îmi vine să-mi amintesc conștient în momentul în care eu sunt în muncă, în momentul în care sunt prins în activitățile respective. Și sigur că dacă vine Andreea și îmi spune într-o manieră critică, băi, tu iar nu ții cont de relația noastră, iar spațiul dintre noi nu contează, iar doar munca, nu o să mă ajute. Dar în momentul în care vine și îmi spune într-o manieră funny, jovială, jucăușă, cred că ai muncit atât de mult azi, hai să facem altceva, hai să ieșim la o plimbare. Într-o primă fază, prima mea reacție e nu. Trebuie să mai fac. Dar ea din fericire, și alte partenere n-au avut această flexibilitate. Ea din fericire e acolo, îmi gestionează tantrumurile și pot să fac tantrumuri extrem de mari și le gestionează într-o manieră blândă și cumva îmi dau seama că ce bine e că am ieșit la o plimbare. Ce bine e că am închis laptopul și că da, lumea asta poate exista și dacă eu nu depun atât de mult efort. Dacă ar fi să sumarizezi ce ai spus tu cumva, cred că este switch-ul ăsta mental pe care îl facem, ceea ce ne enervează la celălalt este de fapt o resursă pentru relație sau poate fi o resursă pentru relație. Faptul că mă enervează că tu stai în timp ce eu muncesc atât de mult, s-ar putea să fie resursa pentru relația noastră. Băi, deci trebuie să împărtășesc ceva, că e super funny. Noi nu știu dacă ați văzut, oameni buni, am avut cățelul în studio până acum, a ieșit mai devreme și eu am momente. Ce relații de cuplu? Eu invidiez câinele ăsta. Da. Deci am momente, ce viață bună au ogarii. Ăsta, mă, particular, doarme, să dă mâncare, e mângâiat de 3-4 oameni în fiecare zi, iese afară. Și o viață de câine. Da, și Cristina glumește cu mine într-un fel. Zice că e umbra mea, câinele, și într-un fel e. Că observ exact asta, că lucru pe care îl invidiez pentru care câteodată mă enervează. E exact partea pe care dacă aș aduce-o mai mult în cum funcționez eu, mi-ar fi și mie mai bine. Nu doar că ar fi relațional mai bine, dar mi-ar fi și mie mai bine. Și de ce crezi că e periculos să aduci partea asta mai aproape? Nu, sau mă rog, conștient mi se pare că e periculos, e doar nefamiliar. Aha.
și e cu pipeta, așa, simt că o fac din ce în ce mai mult, dar în continuare când văd exemplu extrem, capătul extrem al spectrului, simt o doză de să poate chiar Și așa. inconștient de ce e periculos? Că dacă nu prestăm, nu merităm să trăim, să existăm, să nu suntem în siguranță. Asta. Și pe mine m-a ajutat foarte mult ca modul ăsta, și iară dau exemplu ca să-l comentăm în contextul vindecării în relație sau transformării relației ca instrument de transformare, pe mine m-a ajutat mult ca și, nu știu cum să le numesc, hachițele, extremele personalității și felului meu de a fi să fie văzute cu amuzament. Nu cu critică. Asta observ, face o diferență uriașă. Să glumești cu mine pe tema cum funcționez, chiar caricaturizând asta, versus să spui, băi, iar muncești, iar stai acolo, unde în capul meu se traduce, deci nu numai că nu mi oferă apreciere, mă mai și critici pentru ceva ce numai eu pot să fac, că dacă eu nu fac, cineva... Da. O resursă foarte mișto, mi se pare, și umorul și sentimentul, iară testez cu voi dacă rezonați cu asta, că și când, neapărat că mă critică, dar și când vine cu oglinda asta de, vezi că iar se întâmplă ceva ce nu vrei să mai întâmple, dar o faci iar, să vină dintr-un spațiu în care simt că îmi vrea binele. Și aș vrea să vă invit, noi aveam aici trecut că avem 3 nevoi universale. A fi văzuți, auziți și apreciați. Puteți să ne vorbiți un pic despre cum se manifestă asta, fie într-o relație de cuplu, fie de prietenie, fie de altă natură, că sentimentul meu e că contribuie la sentimentul ăsta de încredere. Da. Când le faci pe astea, mă ajut să simt că îmi vrei binele și când mă enervezi sau îmi spui ceva ce nu vreau să aud, sunt mai permeabil pentru că simt că îmi vrei binele. So... Într-adevăr, spune teoria relațională Imago că există aceste 3 nevoi universale pe care ne asumăm că le generalizăm. E o perspectivă din nou simbiotică și credem că ființa umană are nevoie să fie văzută, auzită și apreciată. Și eu am nevoie să vedeți și adevărul meu, realitatea mea, pentru că în momentul în care vedeți adevărul meu și realitatea mea, mă simt văzut. Am nevoie să auziți și perspectiva mea și să admiteți că este diferită de a voastră, pentru că în momentul în care auziți perspectiva mea, eu mă simt auzit. Și în același timp am nevoie ca voi să spuneți că, datorită perspectivei tale, viziunea noastră asupra lumii este mai amplă. Asta îmi satisface nevoia mea de apreciere. Doar că, din păcate, atunci când vine vorba de o conversație dificilă, nu am fost educați în această perspectivă relațională în care să facem spațiu diferențelor, să îmbrățișăm diferențele și să ne bucurăm de prezența lor. Mai degrabă, într-o situație tensionată, într-o situație de stres, avem această perspectivă de a ne încorda, tensiona, armura, de a ne pune armura și de a lupta cu celălalt. Și într-o astfel de situație îmi impun punctul de vedere, vreau ca doar eu să vorbesc, doar eu să am dreptate și mă aștept la sfârșit ca celălalt să mă aprecieze. Dacă m-aș fi căsătorit cu Maica Tereza sau cu Dalai Lama, poate că m-ar fi apreciat la final, dar pentru că m-am simțit atras de sisteme nervoase, persoane care au aceleași provocări cu ale mele din copilărie, o să fie greu să obțin asta. De aceea e de responsabilitatea noastră. Apropo de celălalt a făcut ceva și m-a enervat. Celălalt a făcut ceva, sistemul meu nervos a răspuns într-un anumit fel și asta interpretez ca fiind de enervare. Și am co-creat momentul ăsta. Exact. Și mai e un lucru foarte, foarte interesant pe care îl punctează teoria Imago și care se diferențiază de alte teorii. Și anume, dacă am nevoie să fiu văzut și auzit, mă pot aștepta la nesfârșit să mă vadă și să mă audă Raluca și poate frustrarea mea în timp să crească din ce în ce mai mult și să fiu din ce în ce mai frustrat și ciufut și dezamăgit, sau pot să depun un efort cognitiv de imaginație, de creativitate și să păstrez în minte momentele în care ea mă vede și mă aude. Pentru că sunt astfel de momente. Multe.
Nu-i așa? On the record, Multe, să rămână înregistrat. multe. Și momentul în care păstrez în minte aceste momente în care mă vede și mă aude, sistemul meu nervos un pic se liniștește. În momentul în care cred despre mine faptul că Raluca nu mă vede și nu mă aude niciodată și va trebui să fac tot posibilul ca să mă vadă și să mă audă, și aici cu toții avem tot felul de strategii și mecanisme prin care facem asta, ei o să-i fie greu să mă vadă și să mă audă. De asemenea, dacă am nevoie să mă ia în brațe, pentru că poate am crescut într-o familie în care n-am fost luat în brațe, s-ar putea să aștept până la vârsta de 99 de ani ca Raluca să mă ia în brațe. Dar ce-ar fi dacă, în momentul în care simt această nevoie sau această dorință, aș apropia un pic de ea și aș lua în brațe? Noi, la vârsta adultă, putem face asta. Ne putem, prin intermediul relației, satisface o serie de nevoi. Important e doar să îndrăznim să facem asta. Nu avem nicio garanție a faptului că celălalt va răspunde afirmativ sau că va fi deschis. De atât de important să riscăm și să încercăm să vedem ce se întâmplă. Și dacă constant văd că vreau să o iau în brațe și ea nu e dispusă, să merg spre tine. Așa. Merg spre o altă ființă umană care s-ar putea să aibă mai multă disponibilitate să mă ia în brațe. Și asta este minunat. Dacă nici tu nu mă iei în brațe, din fericire mai sunt colegii tăi aici care poate ar fi deschiși. Că ai nevoie să fii luat în E brațe. câinele tău care s-ar putea să se bucure atât de tare. Ok. Deci, ce să-și ia oamenii ca idee, a ce propune terapia relațională, e ideea asta că, ai curaj și go for it. Când ai o nevoie, nu aștepta ca cineva să-ți citească verbalizează-o. gândurile. Doamne, și facem un reel din asta, vă spun în direct, trebuie să facem un reel cu asta, deci nu trebuie să citim gânduri, verbalizăm ce avem nevoie. Dacă partenerul curent, fie de cuplu, prieten sau ce-o fi părinte, putem să vorbim și despre asta, nu poate să ne ajute cu ce avem nevoie și noi suntem adulți, ne reorientăm către cineva care poate. Da, dar înainte de a ne orienta spre cineva care poate, așa. mai e o paranteză, nu știu exact ce e mintea ta. Probabil ce-i. Eu ce aș pune aici în această paranteză e că nu de fiecare dată, dar uneori, dacă celălalt nu are disponibilitate, din punctul meu de vedere, e pentru că nu se simte în siguranță alături de mine. Ok. Și atunci întrebarea e, înainte de a merge mai departe, cum aș putea aduce mai multă siguranță în relație? Și aici cu toții avem spațiu de creștere din această perspectivă. Da. Mulțumesc! Aș mai adăuga la aceste nevoi și nevoia de a ne fi alinată suferința și de a fi însoțiți în suferință, pentru că sunt tot nevoi bazale pe care noi le avem. Și noi avem această credință cum că nu suferința, nu durerea este cea care, sau evenimentul este cea care ne produce cea mai mare suferință, ci faptul că suferim în singurătate. Tocmai pentru că în sistemul nostru nervos este atât de implementată această nevoie de apartenență, de a face parte dintr-o relație, dintr-o comunitate, dintr-un context social, pentru că noi știm într-un mod inconștient că nu am supraviețuit în singurătate. Și atunci, pe lângă a mă simți auzit, văzut și acceptat, mă ajută enorm să știu că ești alături de mine în suferință. Apropo de ce spuneai mai devreme cu faptul că omul de lângă mine nu-mi vrea răul. Pentru că atunci când eu sufăr, s-ar putea ca ceea ce tu vezi să fie ceva ce să nu-ți placă. Dar dacă știu că în dinamica noastră relațională tu ești acolo alături de mine în suferință, pot să-mi redobândesc credința că nu-mi vrei răul de fapt și că nu adaugi suferinței mele. Vă întreb ceva recent și anume dacă într-un moment de deturnare emoțională reciprocă, când amândoi partenerii sunt cu bateriile descărcate și într-un spațiu care îi duce înapoi la pilot automat, la mecanismele, dacă acolo niciunul nu mai are energie în momentul ăla să fie receptiv, să autoregleze, cum arată un first aid kit, așa, trusa de prim ajutor, când amândoi sunt cu călărețul picat, metafora Jonathan Haidt. Asta sunt curios cum, când unul e încă stabil, e bine. Eu cred și este ceva ce noi folosim în teoria relațională Imago. Noi batem fierul cât e rece. Și
cred cu tărie în faptul că în momentele alea, orice am face, s-ar putea să ducă la ceva prost, dacă noi nu avem antrenate niște mecanisme în momentul în care emoțiile nu sunt atât de intense. Și atunci, dacă noi putem purta niște conversații despre post factum, după ce s-a întâmplat povestea asta, după ce s-a produs deturnarea și așa mai departe, și putem să ne întoarcem în relație și să spunem, uite, Paul, pentru mine a fost foarte dificil în momentul acela asta și asta și asta și eu primesc ce-mi spui tu, ce a fost dificil pentru tine. Și putem să avem un agreement, o înțelegere că în momentele în care trecem prin astfel de situații, cel mai sănătos lucru pe care putem să-l facem este, și aici fiecare cuplu cred că își poate dezvolta o poveste, din experiența mea profesională și personală, a lua o pauză, a ne îndepărta puțin, pentru că sunt contexte în care emoțiile sunt atât de intense încât nu are niciun sens să mai rămânem acolo, să încercăm să rezolvăm ceva, pentru că aia nu-i chiar despre contraproductiv de multe ori. Și atunci fac asta o dată, de 2 ori, de 3 ori și s-ar putea ca în momentele alea de intensitate emoțională unul dintre noi cel puțin să-și amintească și să spună, ăsta e un moment în care eu am nevoie acum de un pic de pauză. Și da, nu o să-ți convină chestia asta și nu o să-ți placă. Scopul nu este să-ți convină și să-ți placă și să zici, Raluca, ce bine că ți-ai dat seama de acest moment, iată-ne cum sunt. Nu o să-ți convină și nu o să-ți placă, dar vei putea tolera asta. Și vei putea sta cu peretele. Ai evita peretele, vei putea sta cu intensitatea și regula de aur este ca mereu să vă întoarceți unul înspre celălalt. Aia vreau să zic. Că s-ar putea să fie oameni care ne privesc și în rândul audienței preponderent feminine s-ar putea să, deci partenerul meu care pleacă din cameră când eu încep să vorbesc înseamnă că știa asta. Nu, că nu despre asta e vorba, dar e despre a ne depărta ca să ni se relaxeze sistemul nervos și a recăuta conexiunea și a continua conversația, nu a nu mai vorbi despre ea după. Întotdeauna. Și noi ce am observat de-a lungul muncii noastre cu cupluri este nu că nu mai există rupturi de conectare și conflict. Nu, cred că așa ceva e utopic. Dar ce observăm este că se întâmplă poate mai rar, de intensitate mai scăzută, au alte modalități de a gestiona situațiile conflictuale, ele tot apar. Și studiile lui Gottman spun că 69% dintre nu se rezolvă. Conflicte, probleme recurente și fiecare cuplu are tematicile lui. Are temele pe care le va duce pe tot parcursul vieții. Nu mă vezi, nu mă auzi, banii, familia, sexul, copiii, fiecare 69%? Acest număr magic. Wow. A se nota. Mi se pare că am văzut că ai desenat Ying și Yang acolo. Aici, da. Păi... 69%. Mi se pare că e frumos că ai adus asta în discuție, pentru că ce ne spune practic nu e să avem vreodată speranța că ele să nu mai apară, ci s-ar putea să apară toată viața și fix alea. E despre cum le tratăm, gestionăm, adresăm. Apropo de conversația noastră despre faptul că conflictul e și bun. Absolut, bun. Da. Ok. Am mai trecut noi aici pe listă și aș vrea să intrăm și în ele 4 competențe relaționale de bază. Am vorbit despre nevoi, a fi văzut, auzit, apreciat, însoțit în durere, respectiv ajutat în procesul de alinare. 4 competențe. Number 1, dialog. 0 negativitate, abia aștept să-mi vorbiți despre asta, empatie, apreciere și afirmație. Cine dorește? Care îți place mai mult? Ce zici? Bine, zic eu despre dialog și tu despre 0 negativitate, că știu că îți place Da. Și după aceea tu despre empatie și eu despre apreciere și afirmare. Bine. Ce frumos ne-am organizat. Deci, dialog. Dialogul este, de fapt, competența de bază când vine vorba de sănătate relațională. Este ceea ce noi practicăm atât în cabinet cât și în formarea pe care noi o facem constant cu cuplurile. Și dialogul acesta are 3 elemente de bază care, de fapt, au foarte mare legătură cu nevoile de mai devreme. Primul pas în dialog este oglindirea, care poate să pară foarte mecanic, plictisitor, absolut inutil. Însă această oglindire se referă la faptul că eu intru în lumea ta și încerc pe cât posibil să înțeleg, ci să aud ceea ce tu îmi spui. Și are legătură cu aceste 2 nevoi de a fi auzit și văzut. Iar această oglindire e mecanică pentru început și ar fi util să nu fim foarte creativi
în această etapă, ci doar să spunem ce te-am auzit spunând este. Este esențială, această competență este esențială și e un antrenament, asta se poate învăța, pentru că se pare că singurul moment în care creierul nostru poate să asculte ceea ce spune celălalt este în momentul în care oglindește. Altfel, creierul nostru va analiza și va judeca în continuu, asta e funcția lui și este esențial că o avem, dar atunci când eu oglindesc ceea ce tu îmi spui, bucata aia care judecă și analizează Și se n-are de ales pregătește decât... pentru ce are de zis în continuare Da. ea, că tot face predicții. Da. Super. N-are de ales Deci în decât să... oglindire e ca și cum ce spune ălălalt sin. Da. Se așează în noi, înțelegem Da. cu adevărat și îi și adresăm nevoile de a fi văzut și auzit. Da. Apoi, un următor pas este acesta de validare. Și validarea nu este același lucru cu a fi de acord, ci doar cu a putea să văd că ai o altă perspectivă față de a mea, care nu-mi place uneori, care nu-mi convine, însă odată ce îți cunosc povestea și odată ce te auzi și te ascult, pot să-mi dau seama de ce vezi lucrurile așa cum le vezi. Nu trebuie să-mi placă și nu trebuie să fiu de acord cu asta. Din nou un lucru greu de făcut, apropo de discuția pe care noi am avut-o mai devreme. Și al treilea pas în dialog este empatia. Să pot să-mi imaginez cel puțin oarecum se simte pentru tine. Ceea ce ai trăit, ceea ce ai experimentat, felul în care s-au întâmplat lucrurile, ce emoție îți creează experiența asta. Și pe tot parcursul acestui dialog, noi invităm mult partenerii să fie cât mai deschiși și cât mai curioși și să-l întrebe pe celălalt dacă ar mai fi ceva ce vrea să împărtășească, dacă mai e un gând care a mai apărut în momentul acesta. Iar acest dialog, de fapt, îndeplinește niște nevoi de bază, cele pe care le-am povestit mai devreme, a fi auzit, văzut, înțeles, acceptat, primit, de a fi cineva care să-mi vadă emoția, dar mai mult decât atât îndeplinește o nevoie de structură și predictibilitate. Pentru că dialogul acesta fiind atât de bine organizat și atât de bine structurat, de fapt, de multe ori liniștește sistemul nervos pentru că este o claritate acolo, în cum facem lucrurile. Și insist pe faptul că este o competență, e un obicei, este ceva ce învățăm și la un moment dat nici nu vom mai simți că facem pașii ăștia atât de mecanic. Da, asta e o primă competență. Vrea să mai adaugi ceva la asta? Nu. Nimic de adăugat, atât de frumos, rotund, totuși și bine prezentat. Ce aș evidenția e doar faptul că e important să avem o inteligență relațională, dar nu e suficient. Inteligența relațională se referă la ceea ce știi și atunci când vine vorba de potențialul unei relații, ceea ce faci e mult mai important decât ceea ce știi. Degeaba ai citit toate cărțile de știință relațională din lume sau ai participat la toate conferințele, dacă nu transformi acea informație în practică, nu o să-ți fie cu adevărat utilă. Deci de aceea vorbim acum despre competența relațională, care presupune să ai această abilitate de a purta un dialog și de a înlocui monologul tradițional, care ne place atât de mult, cu ceva ce ne scoate din zona de confort. Apoi cealaltă competență e această tendință sau acest principiu, acest angajament, îi spunem de foarte multe ori, față de zero negativitate. Pentru că ceea ce ne arată știința, experiența personală, profesională, din nou și din nou, e că negativitatea este incompatibilă cu conectarea. Negativitatea este o formă de anticonectare. Și negativitatea nu ține atât de mult de ce înseamnă în mintea mea negativitate, mai degrabă ține de ce înseamnă în mintea celuilalt negativitate. Și poate că eu o critic pe Raluca cu cele mai bune intenții, pentru că îmi doresc să ajungă la cea mai bună versiune a ei. Dar dacă pe ea această critică, această atitudine o doare, atunci e foarte, foarte important să mă opresc din a face asta. Și mai mult decât atât, din nou ne legăm un pic de fizica cuantică și de noile teorii și perspective asupra relațiilor, care ne spun că relațiile sunt vii, sunt la fel de vii ca oamenii și exact așa cum noi suntem formați din energie și relațiile sunt formate din energie. Iar această energie poate fi doar de două feluri, sigură sau nesigură, pozitivă sau negativă. Când eu mă implic în comportamente negative, generez energie negativă în relație. Și în momentul în care sistemul nervos percepe energia negativă și activează mecanismele de supraviețuire sau de apărare. Așa că cumva ține un pic și de
voința mea, de disponibilitatea mea de a mă întreba cum pot aduce mai multă energie pozitivă în spațiu dintre noi. Și umorul, apropo de exemplu pe care l-ai dat, e foarte util, îmbrățișările, aprecierile, cuvintele frumoase, acest mulțumesc, te rog, chestia asta de politețe relațională care pe noi românii cumva ne face uneori să ne simțim e prea americanesc, adică de ce să-i mulțumesc pentru că mi-a adus apă? Pentru că este o formă de a-i transmite celuilalt că te văd, te aud, te apreciez. Și s-ar putea ca celălalt care mi-a adus apă să nu fie jumătate de cuplu, să fie un chelner. Dar de unde atitudinea asta de îndreptățire? Dacă am plătit, trebuie să-mi aduce apă. Nu, voi aprecia asta, îți voi mulțumi pentru gestul pe care l-ai făcut. Și aici cu toții avem de depus ceva mai mult efort pentru a înlocui această energie negativă la care stăm atât de bine, Ok. cu ceva mai multă energie pozitivă. Am o curiozitate aici. Când zicem zero negativitate într-un dialog în cuplu, să spunem, dacă ceva din ce spune interlocutorul tu știi a fi factual greșit, nu știu, de câți bani avem în cont, să zicem, dau un exemplu. Cum ar arăta, că eu înțeleg calitatea ideii de zero negativitate să vină dintr-un spațiu de bună intenție, cu considerație, cu grijă, cu empatie, cu politețe. Vreau să clarific dacă asta înseamnă totuși că poți să spui când ceva nu e adevărat. Sau uite, eu știu a fi altfel asta, hai să verificăm. Uite, vorbesc și despre toate informațiile care circulă în social media, de unul din cuplu poate să zică, uite, eu am descoperit că alimentul ăsta e nu știu cum, știi, bă, eu s-ar putea știu ceva un pic diferit. Deci zero negativitate nu înseamnă zero gândire critică. Înseamnă spațiu din care dialogăm să fie unul încărcat cu cât mai multă energie pozitivă, politețe, apreciere, căldură, empatie, curiozitate, Da. care Tu nu înseamnă că sunt neapărat de acord cu tot ce spune în ălălalt. viziunea ta, contul nostru e plin, da? Tu ai o perspectivă și îmi spui, hai să mai cumpărăm ceva, hai să mai facem o investiție. Și eu m-am uitat în cont și am văzut că e gol. Și atunci atitudinea mea de negativitate ar putea să fie, Dumnezeule, Paul e bătut în cap, e idiot, Habar n-are. l-au distrus părinții, ai. Dar în același timp atitudinea pozitivă e, zice că avem bani, oare la ce se referă, ce știe, ce În vede, ce cont sunt banii în pe ce care îi cont vede? sunt banii, exact, adică să ai această atitudine de curiozitate fără să le reduci pe celălalt automat la eticheta de idiot. Asta este această tendință de a reduce cât mai mult negativitatea. Noi am făcut un episod pe tema asta. Dacă zice benzină la 1 leu, așa, ca studiu de caz, presupunem că nu este partenerul de relație din fericire, dar eu la asta mă refer, la un claim care tu știi factual că nu se poate. Și în situația aia, că și în mediul business aud asta frecvent, chiar îmi vine în minte o conversație de săptămâna trecută cu cineva care spune, băi, eu le zic direct cum stă treaba. Înțeleg că se supără pe mine, dar eu aici sunt să produc rezultate, le zic direct cum stă treaba. Unde aici era mai mult despre cum spune direct cum stă treaba. Și asta vreau să clarificăm, nuanțăm, dacă zero negativitate nu se referă la energia asta accommodating sau acomodantă cu orice spune ălălalt. Asta e tot o formă de, nu știu cum să-i spun, e tot ceva destructiv, îmi imaginez, Sigur, în momentul sigur, în care eu să fie ceva nociv sau nepotrivit pentru relație. Bun, deci la mine ajunge așa drept considerație, grijă față de cum o spun, preocuparea să ajungă la tine buna mea intenție din spatele cuvintelor. Da. Și chiar dacă tu ai o altfel de viziune și o altfel de perspectivă, să păstrăm relația și conexiunea. Ceea ce mi se pare tu esențial. crezi foarte mult în această perspectivă asupra creierului, poate eu cred lucrurile un pic diferit, poate că tu vii cu foarte multe dovezi științifice și îmi confirm că așa stau lucrurile și o să spun, da, are sens, sigur, văd perspectiva ta și în același timp perspectiva mea, realitatea mea, viziunea mea și așa mai departe. Pentru că altfel perpetuăm această luptă pentru putere Și care nu face altceva exact decât să genereze și mai multă durere și suferință. Și suntem atât de tentați, mai ales aceia dintre noi care ne considerăm inteligenți, să credem că adevărul nostru este mai adevărat decât adevărul celuilalt. De parcă doar mintea celuilalt ar fi subiectivă și a mea ar fi profund obiectivă.
Și îmi vine să zic că e și o înclinație oamenilor care au traiectorii profesionale care îi ancorează în facts, inginerie, programare. Mă uit și la tata, de exemplu, ca formare. Un om care a evadat în cap, caută spațiul ăsta de certitudine fizică, matematică și la fel și în relație e tendința asta să caute, sau nu să caute, să ancoreze în adevăruri, chit că sunt factual susținute sau nu. Da. Ceea ce văd a fi diferit la oameni care de multe ori sunt în domenii sau discipline care presupun mai multă flexibilitate, fluiditate. Observ diferența asta și mă gândesc de ce am adus-o în discuție ca oamenii care ne privesc să observe și cum jobul îi invită la un anume mod de funcționare. Nu întâmplător au rezonat mai mult cu un anumit job. Apropo de oul sau găina, s-ar putea ca ei să aibă jobul ăsta pentru că au avut un anumit mod de funcționare și jobul nu a făcut decât să îi întrețină și să-i confirme realitatea asta interioară. Yep. Empatie. Eu sunt acum la rând? Da. Dacă doriți, dar putem fi flexibili, vrei. putem fi fluizi. Empatia asta cred că se leagă foarte tare de ideea asta de grijă, de vreau să nu fiu singură în durere, vreau să îmi vadă cineva suferința, vreau să fie cineva alături de mine în durere. Nu trebuie să simți ce simt eu. Empatia nu înseamnă simpatie, nu înseamnă că tu simți același lucru pe care îl simt și eu, pentru că asta înseamnă de multe ori simbioză, dacă gândim la fel și simțim la fel. Dar mă ajută să vii să-mi spui, cred că ai avut o zi foarte grea și cred că te-ai luptat așa pe parcursul zilei să rămâi prezent și conectat și de multe ori mintea ta a fugit în altă parte și cu toate astea ai rămas prezent în ceea ce ai avut de făcut, chiar dacă ți-a fost greu. Și asta poate să însemne empatie. Nu trebuie neapărat să vin să zic de fiecare dată suferi atât de tare, Paul. Sau să plângi cu mine. Sau să plângi cu mine. Dar empatia asta înseamnă faptul că mă întorc un pic înspre tine și încerc să-mi dau seama, uneori ghicesc, încerc să-mi dau seama ce e în lumea ta interioară. Pentru bărbatul român care poate că în momentele de dificultate nu își găsește ușor cuvintele, nu spun că e neapărat înclinația bărbaților, dar zic și eu așa fenomenologic, dacă nu uităm. E ok în momentele astea în cuplu să existe și o formă de a fi alături de ălălalt fiind fizic prezent, fără să vorbești, poate doar ținând mâna pe el, luându-l în brațe, dacă nu știi ce să spui. Sigur, pot fi și astea forme extraordinare de a ne conecta și de a ne fi alături unul altuia. Și în același timp, cred că e atât de important să vorbim despre ceea ce vedem sau despre ceea ce ni se întâmplă. Știi că noi avem această tendință de a ne gândi, spunem ce să fac ca celălalt să gândească diferit sau să facă diferit. Și de multe ori ajută să vin să zic, Paul, eu văd că ți-e greu și habar nu am ce să fac în momentul acesta. Spune-mi cum ai avea nevoie să vină spre tine, pentru că nu-mi vine. Nu-mi vine nici să zic ceva. Eu îmi dau seama în legătură cu mine, de exemplu, când... și chiar săptămâna trecută mă gândeam la asta. Ana are 10 ani jumate, deci este într-o perioadă în care se întâmplă foarte multe lucruri în interiorul ei. Și eu sunt cea care o ia de la școală. Cred că n-a existat zi în ultimele 2 săptămâni în care să o iau de la școală și pe drum de la școală către casă cu clasica, acum a fost ziua ta iubito, puiul meu, la toate astea, să simt că mi-o mușc de fiecare dată. Deci asta a fost efectiv ceea ce... Dedicație, părinți iubiți. Da, care mai sunt efectiv. Aici, Ioane ne face și cu mâna, uite și Florian. Simțeam dacă vă mușcați și voi... Nu, că efectiv nu mai știu ce să fac în legătură cu situația asta. Și ce mi-am dat seama că mă ajută în momentul acela este când ajung acasă și Lucian se uită și zice, a fost greu, a? De cele mai multe ori nu mi-ar plăcea să vină să-mi zică, iarăși ai pățit-o, iarăși, adică să vibe with me în toată suferința respectivă. Dar ce se poate este, a fost greu. Dar ce mi-am dat seama e că el se descurcă mult mai bine la povestea asta decât mă descurc eu. Pentru că în momentele în care Ana are reacțiile alea, mie nu mi-ies cuvintele pe gură. Deci, nu știu cum, un pic de terapie, vă rog frumos. Nu reușesc în momentul ăla, după 3 zile, să spun,
Oh, ce greu trebuie să-ți fi fost, puiul lui mama. Deci îmi dau seama că tot pasul ăsta cu empatia e o muncă interioară foarte puternică pe care o facem și uneori am această întrebare. Oare acum să mă chinui să zic ceva, dar apropo de întrebarea, dar e autentic, dar vine din sinele meu autentic sau nu? Deci este și ăsta un proces. Dar în momentul în care simt că totuși cineva vine spre mine și zice, oh, ce greu trebuie să fi fost, parcă am și eu mai multă disponibilitate să mă întorc înspre copil Da. și să zic, trebuie să o luăm de la capăt. Nu m-am descurcat bine în mașină cu povestea asta și să spun, eu verbalizez și spun Anei chestia asta, că o fi, nu vine să zic că o fi bine sau rău, nu o vedea peste niște ani. Da, îi spun asta, Ana, îmi e atât de greu să vorbesc în momentele astea. Îmi doresc foarte tare să te iau în brațe, să pot să-ți spun ceva, dar mi-e foarte greu să vorbesc în momentul ăsta și eu cred că e important să vorbim și despre fenomenologia asta a lucrurilor. Nu neapărat să fie atât de mecanic și asta poate fi o formă de empatie. Să vin să zic, știu că ți-e greu, văd că ți-e greu și nu știu ce să fac în momentul ăsta. Nu-mi ies pe gură cuvintele. Dar asta nu înseamnă că nu vreau să-ți fiu sprijin, asta nu înseamnă că nu vreau să înțeleg mai multe despre ce se întâmplă. E un ritm până la urmă. Uneori ne iese foarte bine, alteori nu ne iese. Dar eu cred că dacă vorbim despre fenomenologia asta, însăși, acest context ne apropie. Nu știu dacă ți-am răspuns de fapt. Acum stau Foarte să mă mult. Și eu trăiesc situații în care empatizez cu un om drag și văd că e rău. La momentul la care înregistrăm, mama trece până a doua tură de cancer și tata a făcut infart în iunie. Și câteodată când sunt în prezența lor, nu-mi găsesc cuvintele. Mi-e foarte greu să le spun că le văd durerea, că îmi dau seama de unde vine toată asta la ei. Cât de greu o fi fost atâția ani el să nu își dea voie să simtă lucruri, ea să reprime tot ca să-i facă lui spațiu, să nu... Adică... Și de ce vă întrebam despre contact fizic e că mereu mi-e disponibil să iau în brațe, pot să fac asta oricând și îmi vine să fac asta, sau să pun mâna pe ei, sau să arăt o formă de sunt aici cu tine fizic, cu cuvinte, nu, are sens și neuro, așa, de ce cuvintele dispar în timp ce prezența fizică e acolo. Și la rândul meu observ asta câteodată când trăiesc momente dificile, anumite cuvinte, nu că mai mult rău îmi fac decât bine, dar unele dintre ele îmi dau sentimentul de distanță și mai mare față de alte persoane, mai ales când vin sub formă de sfat, să spun, trebuie să te odihnești că, în momentele alea. Pe când prezență fizică, luat în brațe, o formă de, băi, sunt aici pentru tine, văd că ți-e greu și chiar și cuvintele astea simple, îmi imaginez Cristina zice frecvent când zic, nu știu, mă doare capul, și cred și eu. Care doar cuvintele alea și energia mă ajută să mă simt văzut, înțeles, auzit, mai mult decât, păi, la cât muncești, ar fi firesc să te doară capul, pentru că nu prioritizezi relaxarea și aici ajungem când... Nu e ca și cum n-ai ști. Sau și dacă nu știi că mă gândesc la trecutul meu relațional și erau momente în care nu știam. Mi se părea justificat ce fac, mi se părea că e bine ce fac. Tu, Gașpar, mai devreme. Da. Și erau momente în care nu știam, adică am avut nevoie poate de ani distanță să văd că you had a point. Dar spun asta și pentru că noi nu suntem educați deloc, nici măcar în bula ascultătoare de podcasturi, cititoare de cărți, care participă la conferințe, nu avem antrenamentul. Voi în școală antrenați dialogul o grămadă de ore, sau poate chiar, nu știu câte, zeci, sute de ore de practică să devină obicei. Ori în momentele alea de deturnare, asta vreau să legitimizez pentru oameni, că facem tot ce putem cu ce resurse avem și câteodată resursele sunt fix prezența fizică. Să fie cineva fizic acolo care să îți dea de înțeles, băi, nu ești singur, sunt aici alături de tine, dacă am și cuvinte, e bonus. Eu vreau să subliniez ideea asta că aceste competențe ar fi extraordinar să fie antrenate în momente în care nu e atât de mare intensitatea emoțională. În momentele alea bănuiesc că nici nu se poate. Atunci facem ce știm mai bine, dar creierul uman funcționează pe bază de
pe bază de prezență cognitivă. Asta înseamnă că dacă eu mi-antrenez aceste mecanisme, sunt șanse mult mai mari ca în momentul în care eu trec printr-o situație dificilă, pentru că e prezent cognitiv informația aia, adică am tot repetat în tot felul de contexte, deja am de ales. Altfel, voi merge în direcția pe care o cunosc foarte bine, pentru că pentru mine aia este alegerea. Nu că sunt mai multe alegeri, aia este alegerea. Dar în momentul în care eu mi-antrenez aceste competențe în toate relațiile mele, Gașpar, tu și spuneai mai devreme că poate să fie o relație profesională, o relație personală, relația cu familia de origine, cu copiii, și încerc să fiu atent la empatie, la dialogul acesta cu pașii ăștia, la zero negativitate. Deja în interiorul meu se schimbă ceva. Altfel sunt lucruri, e o iluzie că ele funcționează dacă nu le antrenăm și dacă nu le repetăm. Chiar dacă le știm, apropo de ce spuneai și tu Exact mai acolo devreme. mi se pare că îți dai testul cu adevărat. Nu știu, îmi vine foarte frecvent ideea asta că e ca la școala de șofer, că să înțelegi cognitiv cum conduci o mașină durează o oră. Să poți să faci asta în condiții complicate, când ninge, când ești obosit, când e polei, când e trafic, când e gălăgie, durează mii de ore de practică să ajungi să o faci cu foarte puțin consum. Transferul din memorie explicită de la ce înțeleg în memorie implicită la ce pot să fac pe pilot automat și când sunt în vârfuri de activare și când sunt cu energia jos. Dar eu vreau să vedem asta ca pe ceva atât de minunat, de fapt. Tocmai pentru că este o competență și putem să o dobândim și putem să o învățăm. Pentru că de foarte multe ori noi simțim în relațiile noastre neputință, nedreptate, o grămadă de lucruri și de multe ori, cel puțin în meseria noastră, cred că terapeuți fiind, dacă mai suntem și terapeuți de cuplu și dăm greș în relațiile noastre, cu atât mai mult ne gândim sau cel puțin eu mă gândesc, ce e în neregulă cu mine de nu-mi iese. Am făcut Eu nu atâția m-am ani de gândit la asta școală. niciodată. Nu te-ai gândit? Acum că spui, mă întreb oare de ce. Oh my God, Ce-i în regulă cu defectiveness voi? schema Ce-i în regulă activated cu voi? Dar vreau să subliniez obsesiv ideea asta de competență și de învățare, care înseamnă repetiție, înseamnă eroare, nu o să ne iasă lucrurile astea. Gata, și acum mai avem o competență. Apreciere. Da, aș completa, dacă ești de acord, ideea asta de cum se așează în mintea mea empatia. Cred că de foarte multe ori în viziunea mea empatia presupune doar să văd suferința celuilalt și să mă întreb cum anume pot contribui la alina acea suferință. Și uneori, într-adevăr, o atingere, o îmbrățișare, o privire, un zâmbet. Alteori s-ar putea să fie doar un gând bun, o rugăciune, ceva ce fac pentru a contribui la starea de bine a oamenilor. Și aici cu toții putem fi suficient de creativi. Și apoi, într-adevăr, cea de-a patra competență are legătură cu opusul negativității și anume cu generarea pozitivității. Și aici avem această recomandare, e o temă de casă pe care le-o dăm cuplurilor și vă invităm și pe voi, cei care sunteți alături de noi și ne ascultați, ca în fiecare zi lăsată de la bunul Dumnezeu să oferiți cel puțin 3 aprecieri într-o relație care contează pentru voi. Că e o relație de cuplu, că e o relație părinte-copil, că e o relație de prietenie, că e o relație profesională și așa mai departe. Pentru că în momentul în care verbalizăm aceste aprecieri, dar nu într-o manieră automată, ci efectiv să stau să mă gândesc la ce apreciez la această discuție pe care noi o avem de ore și jumătate, care sunt lucrurile frumoase care s-au întâmplat și care au făcut ca inima mea să bată mai tare. Momentul respectiv cultiv și spațiul dintre noi și în același timp starea mea de bine se îmbunătățește, pentru că această rezonanță, cum ar spune colega noastră Niculina Gheorghiță, a gândurilor, a perspectivei, face ca sistemul nervos să fie un pic mai relaxat. Așa că în momentul în care vine vorba de a aprecia, nu-i fac doar celuilalt un bine, ci fac un bine mai ales spațiului dintre noi, aduc energie pozitivă și viziunea mea asupra relației se poate schimba. Iar acest proces al afirmării e o chestiune din nou un pic mai spirituală, mai profundă și se referă la faptul că ar fi atât de important
ca în relațiile noastre de cuplu, de exemplu, care s-ar putea să fie cele mai intime relații pe care noi le avem, să ne uităm la ceilalți nu doar ca la niște obiecte care ne pot satisface nevoile sau care pot contribui la transformarea noastră și așa mai departe, ci să ne uităm ca la niște ființe umane care sunt minunate pentru simplu fapt că există. Și e ceea ce spune Esther Perel, cu alte cuvinte, într-o manieră mult mai concretă, și anume să-ți dorești ceea ce ai deja. Și să las la o parte gândurile care îmi spun poate că n-am dat răspunsurile cele mai bune la acest podcast, poate că Raluca a dat răspunsuri mai bune. Am văzut eu că Paul Olteanu își nota lucruri în momentul în care Raluca vorbea, dar nu și-a notat în momentul în care... Adică mă pot duce în atât de multe direcții. Pentru că era fascinat de ce spune și se pierdea. De exemplu. Câte posibilități. Da, această chestiune de acest proces al afirmării se limitează la faptul cât de minunat că am fost aici în acest studio cu acești oameni. Și poate că n-a fost perfect, poate că n-a fost așa cum și-a imaginat mintea mea, dar ce bine că s-a întâmplat. Pot să dau un exemplu din ce ți-am... Te rog. Că mi-e frică când dai exemple, da, fie. Îl întrebam pe Gașpar la un moment dat cu ce călătorește către casă, către satul mare. Îți amintești? Da. Cu ce călătorești către satul mare? Și Gașpar îmi scrie că el zboară cu avionul de la București la Baia Mare și la Baia Mare le așteaptă familia și pleacă către satul mare. Și eu, într-un moment din ăsta foarte filozofic și profund, în care eu voiam să-l invit pe Gașpar la a fi recunoscător pentru viața pe care o are, eu i-am spus, dar ce bine că poți să faci chestia asta, în sensul de că ești într-un punct al vieții tale în care, uite, totuși într-o duminică după masa călătorești până la Baia Mare, te vezi cu ai tăi și după aia a doua zi te întorci și cât de simplu sunt lucruri. Și răspunsul lui Gașpar a fost, așa este, ce bine că nu merg cu calul. Deci, eu dintr-o dorință de afirmare și apreciere a sens a momentului vieții, ce bine că nu merg cu calul. E fană relația noastră. Eu vă mulțumesc. Împărtășiți asta. Da, apropo de chestia asta, dacă pot să mai spun ceva apropo de partea asta Nu a fost de... suficient ce am spus? Iar simți nevoia să adaug ceva? Și iar mă pregăteam să scriu. Așa ne-am început ziua la curs, a făcut Gașpar acolo un moment și la final, după ce toată lumea s-a așezat, m-a ridicat și am mai zis și eu niște lucruri. Lucruri foarte frumoase de altfel. Bine că n-ai zis ce a vrut Gașpar să spună de fapt. A punctat doar esența. Acum am uitat ce am vrut să zic. Dar a fost ceva inteligent, eu sunt fer convins că a fost ceva foarte potrivit aici Asta cu subiectului. afirmațiile era ceva. Dacă n-aș vrea, că știe ideea asta de afirmații în sensul de te trezești dimineața și îți spui că sunt minunată. Doar asta voiam să subliniez, că nu-i genul acela de... și îmi spun că sunt o ființă umană minunată. Da, ci doar... Ceea ce nu e exclus, dar nu la asta ne referim. Da, ne referim la exact la ce am spus, la a umaniza pe ceilalți și a ieși din această mentalitate de consum și de a ne folosi de ceilalți. Da, cred că noi mai zicem asta și când avem formări, că suntem obosiți, că e greu, că e multă lume, că e multă energie, dar ce bine că suntem în momentul acesta și ce bine că am ajuns în punctul ăsta. Adică să venim cu perspectiva asta faptului că în același timp poate să fie și greu, dar și să fim recunoscători pentru punctul în care am ajuns. Pentru că noi vedem asta în relațiile de cuplu. În momentul în care partenerii încep să se cunoască și să lucreze la relația lor, nu e ca și cum chestia asta se termină vreodată, apropo de vindecare și transformare, ci am descoperit atât de multe lucruri despre noi, am transformat unele lucruri și în același timp mai avem și altele la care mai avem de lucrat. Never ending story. Ce bine că meseria noastră exact. mai Și are... ce aș vrea să completez? Glumesc. Eu am o categorie aici anumită întrebări fulger, dar cunoscându-ne, nu știu cât de fulger Răspunsul vor fi. scurt este imposibil. După suntem spre final, eu vă întreb așa, că sunt și niște chestii personale de care sunt curios, profit de faptul că suntem aici împreună. Care au fost cele mai mari provocări pentru voi în relații?
Cred că pentru mine cea mai mare provocare, și încă lucrez la asta în continuare, e să mă las iubit și să primesc grija, empatia, iubirea celor din jur, și să gestionez un pic mai bine această frică că dacă o să mă las iubit, voi pierde ceva, și anume identitatea, autonomia. E o mare provocare pentru mine. Și, de exemplu, dimineața nu sunt fulger răspunsurile. Ai zis că întrebările sunt fulger, răspunsurile vor fi mai ample. Ce mulțumesc că sunt așa. Dimineața, după câte o zi de curs, împreună cu colega noastră Adela Moldovan, ne așezăm toți trei, acum e și Niculina Gheorghiță cu noi, și ne dăm un feedback apropo de cum a fost ziua anterioară. Și feedback-ul Imago e foarte smart gândit. Ce am simțit în corp în timp ce am predat sau în timp ce am făcut ceva, sau ce am simțit în corp în momentul în care am văzut-o pe Raluca predând ceva, ce mi-a plăcut la celălalt sau la mine, o sugestie tehnică ce-mi imaginez că ar putea contribui la performanța muncii mele sau la performanța muncii celuilalt și un dar de creștere. Și în mod repetat, printre darurile de creștere pe care le primesc de la Raluca, darurile de creștere se referă la acele mesaje de care ai fi avut nevoie în copilărie, dar pe care părinții n-au putut să ți le ofere. Acele cuvinte după care inima ta tânjește foarte tare, și în mod frecvent primesc de la Raluca aceste mesaje sub forma unui dar de creștere că ești suficient și că oamenii te iubesc exact așa cum ești, și e atât de greu să primesc asta. Și nu întâmplător e dar de creștere și nu întâmplător le primesc de la Raluca. Da, nu întâmplător le primește de la mine, pentru că cred că știu că una dintre marile mele provocări în relații este... Eu cred că niciodată nu m-am gândit că a mă lăsa iubită este provocarea, deși acum că te-am auzit zicând, mi s-a părut așa că s-au pus în cuvinte niște lucruri care erau în interior. Gândul când ai adresat întrebarea a fost că provocarea mea este să mă las îngrijită. Pentru că am chestia asta de eu pot, eu mă descurc, eu fac, eu, nimeni nu poate face mai bine decât mine lucrurile. Și de fapt, eu mă simt iubită în multe momente, dar încă n-am învățat să mă simt suficient de în siguranță încât să mă predau, apropo de proiecția pe care am făcut-o pe tine mai devreme, Paul. Ce frumos! Da. Dar trebuie să răspunzi și tu. Așa. Ascultându-vă, cred că ne-am întâlnit bine noi în această formulă, în sentimentul că... Măi, nu știu cum să o pun foarte clar în cuvinte, pentru că e cumva un mix între ele. Faptul că nu mi-a fost mult timp sentimentul de iubire familiar în sensul de decuplat de apreciere. Le-am confundat, știi că noi am vorbit încă de la Mihai, de la Ateneu. Învăț de câțiva ani cum să simte și iubirea din partea altora, dar și din iubirea față de propriul meu sine decuplată de performanță. Asta cred că e ceva, e work in progress. Și a doua, care cred că merge mai mult în spațiul pe care l-ai descris tu, este să învăț cumva că sunt în siguranță, poate chiar iubit și când sunt neputincios. Apropo de a mă lăsa, că pentru mine și în exerciții de astea în care trebuie să mă gândesc la care e lucru de care mi-e cel mai frică, sau la mine neputința este așa. Și viața mi-o și tot aduce în prim plan de niște ani și cu părinții, cu ce vă descriam și în alte contexte. Și atunci aici simt să mă las, apropo de neputință, să simt că sunt în siguranță, iubit, văzut și când sunt neputincios, și să pot să simt iubire și să observ că ea există și când nu performez. Deci suntem... A doua, asta era unde simțim că încă avem dificultăți, dar am răspuns, e așa.
Unde simțiți că a fost greu relațional, dar vă iese? Apropo de a ne uita și la ce facem bine. Mie mi-a fost foarte greu să primesc ceea ce mi oferă celălalt. Da. Și să văd cât de valoros este de fapt ce mi oferă celălalt și să nu vin cu eu aș fi făcut-o mai bine. Ce răspuns frumos. Um, Mie mi-a fost destul de greu și încă mie sub o formă sau alta, dar gestionez lucrurile mai bine, la a-i face spațiu celeilalte persoane așa cum e, nu așa cum cred eu că ar trebui să fie. Ce frumos. Și am dat o bară de foarte multe ori din acest punct de vedere până la relația cu Andreea. Și pun atât de multă presiune din când în când pe Andreea, apropo de cum cred eu că ar trebui să fie. Pentru că nu e așa, lucrez cu Raluca, care e atât de smart și citim împreună atât de multe lucruri și suntem atât de bine pregătiți. Și e asta o păcăleală atât de mare. Și în momentul în care conștientizez că fac asta, îmi dau seama ce prostie mare e. Da, vreau să cred că gestionez lucrurile din ce în ce mai bine. Eu empatizez foarte tare cu ce zici, îmi dau seama. Mi se pare, trebuie să facem tot episodul așa. Eu unde simt că e mai bine clar față de cum era acum niște ani, e că nu mai am plecarea prim răspuns. În trecut, când devenea greu, nici nu eram conștient și deja făceam lucruri înspre plecare. Și simt că de niște ani asta e o opțiune care apare cu luciditate după ce simt că am făcut ce puteam, după ce văd că ne e rău amândurora. Asta simt că merge mai bine, dar ce ai spus cu făcutul spațiului celuilalt așa cum e, food for thought. O să plec din conversația asta cu gândul ăsta. Ce vă enervează cel mai mult în relații, în prezentul vieții voastre? N-am zis de cuplu neapărat. În relații în general, în relația de cuplu nu simt asta, este când oamenii vorbesc foarte mult. Ne pare rău. Pare rău. Ai venit aici. Când am chestia asta, să spui odată ce ai de spus. Te-am flancat. Uite o chestie funny, sper că e funny. Mă enervează. Mă enervează, pentru că nu voi face referire la relația de cuplu, dar mă enervează atât de tare când aud în mediul românesc acest echilibru. Mm-hmm. Să fii în echilibru, să cauți echilibru, nu ești în echilibru, mă scoate din sărite. Și evident că e o parte din mine care se întreabă oare ce e în dezechilibru și există și o parte foarte rațională care spune nu există echilibru, suntem extrem de dezechilibrați și să tindem mai degrabă spre un echilibru flexibil care constant se schimbă, dar ideea asta de fi în echilibru și mă scoate din sărite. Bine să zic, lipsa de considerație sau de grijă față de alții. E ceva ce observ că mă enervează de la politicieni, la ce descrie cu chelnerul. Știi, eu sunt genul de om care mă uit mereu în ochii lor, le mulțumesc că au pus furculița, mulțumesc, că au pus cuțitul, mulțumesc. Mă gândesc și eu la oare e un pic extrem asta la mine sau... Dar asta e ceva ce observ că și în relația de cuplu, deși nu e prezent acolo și în general, mă enervează când am sentimentul ăsta că nu vedem bunătatea sau... Nu, de fapt, cred că e și mai bine entitlement. Această îndreptățire. Groaznic mă enervează asta. E o temă de terapie după intensitatea cu care am zis-o. Și acum... Așa. Întrebarea este oare de ce ne enervează fix aceste lucruri și
ce părți din noi sunt oglindite în ele. Fix. Da, da. Niciuna. Într-un Niciuna. episod Și următor. mai vreau Ai zis să că nu mai vrei zic să o vorbim chestie. mult. Și încă ceva. Cum? Stai mă un pic. Ce prost am ieșit noi doi cu echilibru, când ne enervează ăștia care vorbesc despre ăștia, care vorbesc despre echilibru și care vorbesc și vine și zice despre compasiune. Nu eram cei care trebuia să zicem asta. Compasiune, grijă. Și Dați noi așa am că dat-o ajungem acum și aici. Și ultima, am lăsat-o pe asta la final. Ce vă impresionează sau vă moaie inima cel mai puternic în relație? Asta e despre la ce plângi la filme. Mhm. La mine sunt două lucruri. Bunătatea mă emoționează foarte tare și conștientizarea faptului că se încheie totul. Și că timpul nostru este limitat într-o poveste, într-o activitate. Sunt cumva la criza vârstei de mijloc și Raluca știe că deja am petrecut pe acest pământ mai mulți ani decât a petrecut tata. Drept urmare, mă întreb constant oare cât mai e. Și asta mă emoționează foarte tare, gândul că la un moment dat eu nu o să mai fiu sau cei dragi nu o să mai fie, că totul se schimbă și lucrez foarte conștient la a face loc morții în viața mea. Și povesteam cu Raluca, pentru că povestim mult, nu-i așa, de faptul că sunt atât de puține veri, de exemplu, în viața unui om. Și eu am făcut anul ăsta 43 de ani și sunt puține 43 de veri. Sper că o să fie 80, 90, 100, dar și 100 mi se par puține. Așa că asta... Pe mine, cred că ce mă emoționează este și se leagă cumva de povestea asta, e de ce ați spus amândoi, e zona asta de neputință. De neputință în tot felul de moduri, neputință din boală, din durere, din suferință, din pierderea cuiva apropiat. Cred că asta este ceea ce mă emoționează. Și în sensul emoționat, în sensul pozitiv, sunt momentele astea de când e suficient numai să fii. De momentele alea de mirare cumva, pentru că stăm într-un loc și sunt așa, cred că numai câteva secunde în care simți chestia asta, că stai într-un anumit loc și vezi o anumită priveliște și simți ceva în corpul tău că e așezat cumva și asta se simte pentru un pic de timp și astea tot timpul mă emoționează, așa cumva când mi se umplu ochii de lacrimi și zic uai, ce bun a fost momentul ăsta. Exact ăsta este procesul afirmării. Iată, da, ce bun a fost momentul ăsta și cred că asta înseamnă de fapt și ancorarea asta în corp a senzațiilor, astfel încât să și construim amintirea lor în viața noastră. Am și o întrebare. Vă stați un pic? Numai un pic să răspundă? S-au pornit acum. De aici să știi că s-au urat multe veri înainte. Simona, mulțumim, zic oamenii, sunteți minunați. Îmi place autenticitatea și vulnerabilitatea, deci mulțumim, oameni buni. În tot restul conversației n-au zis nimic, deci asta este partea cea mai frumoasă. Măi, poate vorbim, bine să spun, pentru că eu de niște ani, și prima dată când zic asta în vreun episod, mie, nu știu de ce, dar înainte să adorm, îmi merge gândul la moarte. De niște ani. Era o vreme când era cu un sentiment de-mi venea să fug. Inclusiv fizic aveam un sentiment că parcă o să mi se oprească inima dacă mă gândesc prea mult la asta. Deci ceva foarte interesant și acum că te-am auzit spunând-o, acum e dintr-un spațiu, e un mix așa, e sentimentul ăsta parcă de e prea puțin timp. E și momentul cu ai mei, cu o bunică care se apropie de 90 de ani și pe care mi-e clar că nu mai am mult timp, un bunic care a trecut de 90, Bona care a murit acum câțiva ani la 93-4 și încep să am sentimentul ăsta, nu că e mai multă viață în urmă decât e înainte, Doamne ajută, dar încep să am sentimentul că
lucrurile nu continuă la nesfârșit, că nu există timp și e un sentiment palpabil, nu mai e o chestie conceptuală cum era, nu știu, între 20-30 și... Nu e neapărat ceva ce mă impresionează, e ceva ce mă preocupă, observ că apare asta și de multe ori, inclusiv în relație cu câinele sau cu Cristina, când stau în pat seara, am sentimentul ăsta că când mă gândesc că ar putea să nu mai fie, simt și mai multă iubire și nevoie de... Mi se face drag și dor fizic. Îmi vine să o strâng în brațe în timp ce doarme, pentru că în mintea mea eu rulez niște scenarii în care la un moment dat, preferabil mai târziu decât mai devreme, toate astea, apropo și de prezență și de bucuria asta fiecărui om, se vor termina. Ăsta e unul. Și al doilea lucru, care ăsta de fapt e ce mă moaie foarte tare, la ăsta îmi dau lacrimile și la filme, e un sentiment din ăsta de bunătate și cu ajutorul bunătății depășirea adversității, nu știu cum să spun. Ceea ce observ că s-a schimbat ceva în viața mea interioară, apropo de flexibilitate, că în trecut mă impresiona depășirea adversității prin putere. Era atletul, omul, supererou care făcea ce nimeni nu putea. Acum observ că mult mai mult îmi dau lacrimile la filme cum e Collateral Beauty, dacă l-ați văzut, merită, bine să spun, foarte frumos filmul, decât la filme cu ăla mic și slab care devine mare și puternic și când o văd așa, nu știu, și când văd pe cineva care arată bunătate când nu-l vede nimeni, unui animal, unui alt om, mă super impresionează. Gesturile astea de umanitate, nu? Random, inclusiv, nu știu, când văd un om care mângâie un cățel, poate că sună patetic așa, dar e ceva care poate tânjesc după asta, poate simt nevoia să văd mai mult asta în lume, dar mă impresionează extraordinar de tare. Da, apropo de chestia asta cu iminența asta a pierderii oamenilor apropiați, pe mine mă ajută mult în momentele alea să-mi reamintesc că aici și acum pot să fac ceva să mă bucur de ce am. Și îmi duc multă energie în direcția asta de a petrece timp împreună, de a maximiza timpul și spațiul acesta pe care îl avem acum împreună. Și mi se pare că asta este și o investiție în calitatea relațiilor, în bunăstarea mea, în bunăstarea celorlalți, în crearea de amintiri, de exemplu, care până la urmă vor călători cu noi până la final. Și exact ceea ce spune și Franco Staseschi, cel care a scris cele 5 invitații, ce ne poate învăța moartea despre viață, și anume să valorizăm ceea ce există în prezent, și una dintre cele 5 invitații e să le spunem cât mai des celor dragi că iubim, să nu mai tragem de timp și... Asta e un moment bun să trimiteți mesaje. Da. Pauză. Și ultima, care nu mai e despre noi, e despre cu ce să rămână oamenii, vă întreb așa. Dacă ați avea o baghetă magică și ați putea face fiecare om care ne-a privit sau ascultat să simtă sau să gândească un lucru care să îi îmbunătățească relațiile, care ar fi lucrul ăla? Cu bagheta mea magică aș vrea ca oamenii să învețe să practice mai mult acceptarea diferențelor între ei și să judecăm mai puțin, să criticăm mai puțin și să ne dăm seama că până la urmă cu toții ne dorim să fim în conectare și bine unii cu ceilalți și noi înșine. Dacă aș avea această baghetă magică, mi-aș dori ca oamenii să aibă superputerea de a vedea relațiile și de a vedea cât de mult suferă uneori aceste relații. Și nu le mai călcam picioare atât de des doar pentru că ne-am enervat sau pentru că ceva nu stă exact așa cum ne-am dorit să fie. Asta e o provocare inclusiv pentru noi, terapeuții de cuplu,
atunci când lucrăm cu doi oameni care își aduc durerea și suferința la terapie, să vedem relația dintre ei. Și clientul de cele mai multe ori, spunem noi, e relația. Da. Iar eu ce mi-aș dori este să avem mai multe episoade. Bagheta magică. Bagheta mea magică. E mai ușor de realizat asta. Vă mulțumesc din inimă pentru seara asta și pentru episodul ăsta. Oameni buni, mulțumesc că a stat cu noi până acum. 2 ore, 3, 2 ore jumate. Wow. 2 ore și ceva. Vă mulțumesc că ați avut super energie și voi după formare, după tot. Vreau să vă invit la final, că am tot vorbit despre formare, unde o găsesc oamenii curioși, unde se pot înscrie, unde vă găsesc. Pe imagoromania.ro, acolo sunt trecute cursurile de formare, formările de bază. E o structură a unei formări clasice în psihoterapie și acolo se găsesc toate informațiile. În social media avem de asemenea Imago România. Acolo e pus și tot. Pe persoană fizică avem aici de la carte, la jocuri. Da, avem cărțile astea pe care mie îmi place foarte mult să le scriu și produsele astea pe care le realizez împreună cu colegi ai mei. Marea majoritate dintre ele sunt inspirate din psihologia relațională Imago și sunt cu începuturi de propoziție, cu invitații la dialog, cu invitații la conectare. Dacă nu ne găsim cuvintele, avem ajutor în a le găsi. Exact, mulțumesc. Vă îmbrățișez mulțumim în frumos, toate felurile. a fost o plăcere. Și pentru mine mare de tot. Ați urmărit un nou episod, oameni buni, din sezonul făcut împreună cu Pagina de Psihologie, despre relațiile din noi, dintre noi, de peste noi și așa mai departe. Vă mulțumesc încă o dată din inimă și ne vedem vinerea viitoare. Ciao! Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.